În anul 1097, într-un sătuc îndepărtat din Altai, o tânără femeie năștea într-o casă veche, la marginea satului. Era a doua ei naștere. Primul copil, un băiat, murise în copilărie, iar după un an, Maria a rămas din nou însărcinată. Fața ei expresivă și frumoasă era distorsionată de grimasele durerii, iar părul lung și negru îi cădea pe pernă, fruntea ei era acoperită de sudoare. După o zi de muncă alături de soacra ei, Maria abia a ajuns acasă. După câteva ore, i s-au rupt apa și au început contracțiile. Soacra a venit imediat să o ajute. A fost bine că nașterea rapidă nu le-a prins în câmp, deși multe femei din sat nășteau acolo. Sarcina nu era o boală și nu o scutea de muncă. Maria nu dorea acest copil, deși, când a rămas însărcinată, a fost foarte fericită că în sfârșit va naște un moștenitor pentru Serghei. Dar cu 3 luni în urmă, Serghei a fost condamnat la 6 ani de închisoare pentru viol, deși totul fusese de comun acord. A avut o aventură banală cu o fată din sat care dorea să-l ia de soț, în ciuda faptului că el avea o soție însărcinată. Totul s-a terminat cu un scandal. Fata a depus plângere la Consiliul Sătesc, iar Serghei a fost judecat și condamnat, mai degrabă pentru imoralitate, deoarece totul era clar chiar și pentru judecători. De atunci, Maria a purtat o supărare pe soțul ei. Îi era greu să ierte trădarea, mai ales că aceasta s-a întâmplat când burta Mariei era deja aproape vizibilă. Era considerată cea mai frumoasă femeie din sat. Mulți băieți ar fi dorit să o ia de soție, dar Maria l-a ales pe Serghei. Era un băiat înalt și chipeș cu ochi albaștri, care se învârtea în jurul Mariei la dansuri în club, iar talentul lui Petia de a cânta la acordeon îl făcea, la rândul lui, un mire de invidiat printre fetele din sat. Serghei provenea dintr-o familie muncitoare simplă. Tatăl său, Alexei, era poștaș local, un om respectat, care avea un cal și o căruță, cu ajutorul cărora livra poșta pe la case. Alexei și Lidia aveau 6 copii. Dintre aceștia, au supraviețuit în acele vremuri dificile și de foamete 3 băieți, Matvei, Andrei și Serghei, și 3 fete, Ecaterina, Nadia și cea mai mică, Galina. Cei mari au părăsit de mult casa părintească, și-au întemeiat familii și au început să trăiască separat. Au rămas doar Serghei, care, în calitate de fiu mai mic, și-a adus soția în casa părinților, și Galina, care avea doar 10 ani. Galina stătea acum speriată, ascunsă pe sobă, și de acolo o compătimea pe Maria. A refuzat categoric să ajute, deoarece se temea de țipetele femeii care naște și putea doar să simtă milă de la distanță. Iată că s-a auzit un alt țipăt de durere al Mariei, iar apoi a început plânsul unui nou născut. Copilul s-a născut în sfârșit. Era o fetiță, care avea să aibă o viață grea și complicată, deoarece nimeni nu era bucuros de venirea ei pe lume. O gură în plus și o povară pentru bunici, iar pentru mamă, un alt memento al trădătorului soț. Fetița a fost numită Alia. Alia au trecut câteva luni. Fetița a crescut împotriva tuturor și a tuturor. Mama Maria a refuzat categoric să o alăpteze pe Alia și aproape că nu se apropia de copil. Toate grijile pentru creșterea nepoatei au căzut pe umerii soacrei. Fetița era hrănită cu lapte de capră, iar miezul de pâine, înfășurat într-o cârpă de tifon, îi servea drept suzetă. Iar păpușa din cârpă, pe care Galina a făcut-o pentru nepoată, a rămas singura jucărie a copilului în toată copilăria ei grea și desculță. Când Alia plângea tare, în tifon se înfășurau semințe de mac, iar ea, liniștindu-se, adormea. Atunci, în sate, era o normă, macul creștea peste tot, iar cutiile uscate cu semințe erau în cămările fiecărei case de la țară. Copiii mai mari furau uneori și se delectau cu ele. Nimănui nu-i trecea prin cap să folosească macul în alte scopuri. Anul 1097. Din nou, pentru țara noastră, a fost un an de foamete. Foametea nu a ocolit nici sătucul îndepărtat din Altai. Serghei era încă în închisoare la Beigrecseka. Maria l-a vizitat acolo doar de câteva ori, iar apoi a încetat complet vizitele, deoarece a aflat că soțul ei primește pachete de la o femeie din oraș. Maria era o femeie mândră și încăpățânată. La întoarcerea din oraș, în timpul unei astfel de vizite la închisoare, a intrat în casa părinților soțului ei pentru a-și lua lucrurile. Le-a spus că a găsit de lucru și pleacă în satul vecin pentru a câștiga bani. Acolo va primi rația, iar pe Alia o va lua mai târziu, când se va stabili la noul loc. În ciuda rugăminților soacrei și socrului, care o respectau, Maria, adunându-și lucrurile, a plecat. Nu s-a mai întors după Alia,
Deci după un an a revenit din nou în satul natal și a început să trăiască cu un tânăr pe nume Boris, care era mai mic decât ea cu 5 ani. Se cunoșteau de mult, dar s-au apropiat mai mult în acele câteva luni de muncă. Maria a decis să facă acest pas, deoarece a primit o scrisoare de la Serghei, în care spunea că, dacă nu vine la el, ar putea să-l piardă. Întotdeauna se vor găsi doritori să-l viziteze în închisoare în locul ei. Ca răzbunare, Maria a acceptat imediat curtele lui Boris, care îi făcea semne de atenție de mult timp. Toți erau așezați, atât Maria, cât și Serghei, doar soarta micuței Alia nu îi interesa pe tinerii părinți. Dacă nu ar fi fost bunicii, cine știe dacă fetița ar fi supraviețuit în această lume complicată, mai ales în acele vremuri dificile. Creștea ca iarba de pe marginea drumului, deși mama ei trăia foarte aproape, la 3 case distanță și lucra ca vânzătoare în magazinul sătesc. Când Alia pășea timid în magazin, mama ei îi băga speriat în mâini bomboane lipicioase și o alunga cu cuvintele: "Du-te, fetițo, că altfel unchiul Boria te va vedea." Fetița se temea de moarte de acel unchi Boria, care i-a luat mama. Boris era foarte gelos și o bătea adesea pe soție pentru orice privire bărbătească în direcția ei, deoarece Maria era încă frumoasă. Maria îi făcea lui Boris copii unul după altul. Nașterile frecvente nu îi afectau deloc silueta. În acele vremuri se nășteau mulți copii, deoarece unii mureau în copilărie, iar alții supraviețuiau. Totul în familia lui Boris și Maria era ca la toți ceilalți. Creșteau 7 copii, 4 băieți și 3 fete frumoase, care, la fel ca Alia, semănau cu mama lor. Copiii știau ca o soră mai mare, care dintr-un motiv oarecare nu trăiește cu ei, dar mintea lor de copii nu putea înțelege motivele și pur și simplu acceptau totul ca pe un lucru firesc. Dar toate acestea s-au întâmplat mai târziu, când Alia a crescut. Până atunci, Alia continua să crească cu bunicii. Bunica Lidia era o femeie înaltă, frumoasă, dar severă. Numai bunicul Alexei își adora nepoata, o compătimea și o proteja. Odată, întorcându-se de la muncă, a văzut-o pe Alia strigând tare, alergând spre el. Pe capul ei era o umflătură cu un strat alb și sânge. La întrebările lui îngrijorate, nepoata plângea și se plângea de bunică, care o lovise cu o lingură murdară de aluat pentru clătite, când fetița o întreba și o deranja în timp ce făcea clătite. Bunicul Alexei, fără să se gândească, a lovit-o pe soție cu biciul pe spate, deși niciodată nu o atingea cu degetul și se temea puțin de firea severă a soției. Singurul ei rochi vechi s-a rupt sub lovitura biciului și a început să se destrame în fâșii. Așa bunicul venea mereu în apărarea micuței Alia și nu o lăsa niciodată să fie rănită. Au trecut câțiva ani. Tatăl Aliei a fost eliberat de mult, dar nu s-a întors în satul natal, ci a rămas la BYSK, căsătorindu-se cu acea femeie din oraș, Natalia, care îi aducea pachete în închisoare. În a doua familie a lui Serghei s-au născut un fiu, Mihail, și o fiică. Nina s-a născut cu handicap mental, iar mama Alia spunea cu răutate că este pedeapsa lui Dumnezeu. Alia continua să nu fie dorită de nimeni, nici de tată, nici de mamă. Timpul a trecut și a venit vremea să meargă la școală. Lecțiile erau greu de învățat. Acasă avea multe obligații. După ce venea de la școală, Alia, după ce mânca, ducea gâștele la pășunat și avea grijă de copiii mătușii ei. Odată, Alia a dus pe furș 2 verișoare și o prietenă la râu. Acolo le-a hrănit cu o boabă asemănătoare cu o căpșună, interzicându-le surorilor să mănânce prea mult, simțind că nu este bine. Iar prietena lor a fost hrănită din plin, iar Alia a mâncat și ea. Totul s-a terminat bine, fetele au dormit mai mult, dar Alia a fost pedepsită. Când ziua se încheia, Alia, după ce lua cina, se așeza la studiu cu lumina lămpii cu cherosen. Electrificarea nu ajunsese încă în satul lor. Scriind ceva, obosită, Alia adormea, iar bunica Lidia îi dădea o palmă și stingea lampa cu cherosen. Bucuroasă, Alia sărea în picioare și se grăbea să doarmă pe sobă. Ce fel de studiu putea fi în astfel de condiții? Alia iubea să fie în pădure și, plimbându-se pe câmpuri și fânețe, împletea cununi din flori de câmp. Alia iubea cel mai mult florile albastre de porumb și păpădiile, ale căror petale galbene se transformau apoi în niște biluțe albe ușoare. Suflând asupra acestor biluțe, Alia urmărea cum se împrăștie puful în toate direcțiile. Fetița se compara cu această păpădie, care creștea singură. Deseori visa că, atunci când va crește, va zbura ca păpădia și va pleca departe, acolo unde va avea o viață diferită, plină și frumoasă.
Anii au trecut. Alia a crescut repede într-o fată frumoasă. Peripețiile vieții nu au făcut-o amară, iar Alia avea o fire bună și veselă. Dar la 14 ani a terminat școala generală de 7 ani, iar apoi s-a înscris la un colegiu profesional în BYSK, unde a învățat meseria de zugrav. Acum, având o oportunitate în viață, trebuia să-și construiască singură destinul și să câștige pentru sine. Dar acest lucru nu o speria deloc pe Alia, ea a privit întotdeauna viața cu optimism și acum era încrezătoare în ziua de mâine. A început viața adultă. Alia a plecat să lucreze la o construcție în Barnaul. Brigada lor era unită, formată în întregime din tineri. Atunci a avut loc și prima îndrăgosteală, și prima despărțire. Din satul natal au venit vești proaste. Bunicul iubit a murit, cel mai apropiat om pentru Alia, protectorul ei principal și cel mai bun prieten. Alia a plecat acasă cu inima grea pentru înmormântare. Cu lacrima mare a plâns după bunicul Alexei. Bunica Lidia, copăleșită de pierdere, părea să fi îmbătrânit și mai mult. La înmormântare au venit toți copiii. Cea mai mică, Galinca, era mătușa ei preferată. Ele au crescut împreună. Mătușa o răsfăța, purtând-o literalmente pe brațe. Pentru prima dată după mult timp, Alia s-a întâlnit cu tatăl ei. Serghei a întrebat-o despre viața ei și despre planurile de viitor. Alia, confuză că cineva se interesează de soarta ei după atât de mult timp, a povestit cu plăcere despre sine. În această vizită, a reușit chiar să-și viziteze mama. A fost primită cu căldură ca oaspete drag, frații și surorile ei se bucurau de ea. Era evident că se mândreau cu sora lor mai mare, frumoasa. Boris, chiar dacă nu era mulțumit de vizita fiicei vitrege, nu a arătat. Alia stătea la ei în vizită în casa lor mare și frumoasă, se uita curioasă în jur și bea ceai cu gem de zmeură, dar totuși se surprindea gândindu-se că nu poate să-și ierte mama pentru că a renunțat atât de ușor la ea. I se părea că, dacă mama ar fi fost mereu lângă ea, totul în viața Aliei s-ar fi desfășurat mult mai fericit. Cu aceste gânduri, Alia s-a întors în Barnaul, la căminul ei. Acum, în satul natal, nu se va mai arăta mult timp. Alia îi plăcea să lucreze la construcție. Munca grea de zugrav părea dificilă la început, dar aducea bani buni și satisfacție din conștientizarea că în casa unde brigada Aliei făcea finisajele interioare vor locui oameni și copiii lor. Își imagina cum vor arăta aceștia, sau cum în apartament noului bloc proprietarii își vor aranja mobila sau unde vor face camera copiilor. Alia visa la un apartament al ei și la o familie, la un soț cu care va avea mulți copii. Când Alia a împlinit 20 de ani, l-a cunoscut pe Vladimir, care era mai mare decât ea cu 9 ani. Un băiat serios și gânditor, care a început să o curteze pe Alia cu pasiune. Semnele lui de atenție o flatau pe tânăra Alia, iar ea le accepta cu plăcere. În curând, în ciuda timpului scurt de cunoaștere, Alia și Vladimir au avut o nuntă de tineret, pe care au sărbătorit-o zgomotos în căminul de muncă al întregii brigăzi. Tinerii s-au mutat într-o cameră separată în același cămin, care le-a fost alocată ca tineri căsătoriți. Apoi au început zilele de familie. Alia a rămas repede însărcinată și aștepta cu bucurie venirea pe lumea copilului. Intuia că va naște o fiică. O va iubi pe mica ei prințesă și nu o va părăsi niciodată. La 6 luni după nuntă, Vladimir a început să vină tot mai des acasă beat. La început, Alia, înțelegându-le, l-a iertat, apoi l-a implorat să se oprească. Plângea tot mai des când soțul, venind seara acasă, cădea pe pat. Nu făcea scandal, nu era violent, doar bea. Dimineața, soțul se căia și îi promitea solemn Aliei că nu se va mai repeta și chiar se abținea cu curaj timp de 3 zile fără băutură. Apoi totul începea din nou. Alia se simțea jenată în fața vecinilor și, cedând insistențelor soțului, a fost de acord să se mute în casa mamei lui. Soacra Anna era o femeie simplă, muncitoare și nu răutăcioasă. Avea doar un singur defect. De asemenea, îi plăcea să bea, desigur, nu atât de des și mult ca fiul ei, dar Alia nu se simțea prea confortabil. Camera lor din cămin era deja ocupată de alții, iar întoarcerea nu ar fi fost o opțiune. Soacra lucra la o fabrică de chibrituri, Alia a intrat în concediu de maternitate, iar Vladimir continua să lucreze, chiar dacă se îmbăta până la inconștiență cu o seară înainte. Nu putea să facă nimic în privința asta. Această boală afecta o bună parte din populația Uniunii Sovietice. Alia îl iubea în continuare. Dimineața,
Se ferea rușinos de privirea ei tăcută și reproșătoare. Tânăra femeie nu mai plângea. Aștepta o fiică care urma să vină pe lume în câteva luni și pur și simplu nu mai reacționa la bețile soțului, protejându-și copilul de neliniști inutile. Când se va naște fetița, soțul va renunța la toate bețiile și escapadele. Se consola Alia, așa a trecut iarna fără să-și dea seama. Într-o dimineață de februarie, Alia a născut mult așteptata fiică. Nașterea a decurs atât de repede și fără dureri, încât Alia, fericită aproape că nu a simțit nimic. O fericire imensă și copăleșitoare a acoperit-o, căci acum era mamă, avea o fiică. Fetița s-a născut sănătoasă, iar pentru Alia era cea mai frumoasă din lume, mica ei prințesă. Femeia mândră își imagina cele mai roz scenarii pentru viitorul familiei lor unite. Vladimir nu va mai avea motive să bea, căci acum erau 3. Alia a numit-o pe fiică Serafima. Îi plăcea întotdeauna acest nume regal. După 3 zile, Alia și Serafima au fost externate din spital. Le-a întâmpinat soacra veselă, ușor beată, care a spus că, desigur, l-au chemat pe Vladimir în deplasare. Tânăra mamă a făcut pe cea că crede, iar ce altceva îi mai rămânea de făcut? La întoarcerea acasă, Alia a decis să vorbească imediat cu soțul, de îndată ce va apărea la ușă. A trebuit să aștepte mult. A trecut aproape o lună de la naștere, iar soțul părea că nu a fost niciodată acolo. Nu avea unde să meargă, nu avea bani. Tot ce strânsese se dusese pe lucrurile necesare pentru fiică, pe cărucior. Soacra continua să bea în fiecare zi, dar cumpăra alimente pentru casă. Din aceste produse, Alia pregătea mese simple, pentru a plăti cumva pentru inactivitatea ei forțată. În curând, Vladimir s-a întors. În timpul deplasării, s-a schimbat chiar și la exterior. Era puțin febril, spunea că s-a îmbolnăvit, că a răcit în tren. Alia nu a contrazis, încercând să creadă totul. Când Serafima a împlinit 3 luni, Alia a revenit la muncă. Soacra, având vârsta, era deja pensionată și a fost de acord să aibă grijă de nepoată. Pentru aceasta a decis chiar să renunțe la munca de la fabrica de chibrituri, probabil din cauza băuturilor frecvente, nu o mai voiau acolo. Alia a fost bucuroasă să se întoarcă la vechea muncă. Din cauza căsătoriei rapide, aproape că nu mai avea prietene. Dacă ea și Vladimir ar fi rămas să trăiască în cămin, totul ar fi fost, desigur, diferit. În pauzele de prânz, Alia se grăbea acasă la fiică. O hrănea pe Serafima la sân. Avea puțin lapte, dar așa Alia simțea o apropiere și mai mare față de fiica ei. Soacra murmura fără răutate că Alia ar trebui să mănânce și ea ceva, căci trebuie să mai muncească, iar dimineața nu mâncase nimic. În timpul rămas din pauză, Alia mânca repede și se grăbea înapoi la muncă. Așa au trecut 6 luni. Serafima a împlinit fără să-și dea seama 9 luni. Fetița creștea isteață și liniștită, dorea să meargă și deja mergea cu ușurință în jurul canapelei. Tânăra mamă se întrista că toate noutățile erau învățate de fiică în absența ei, dar nu avea ce face, trebuia să câștige. Vladimir, desigur, aducea bani în casă, dar ceea ce nu cheltuia era catastrofal de puțin. Soacra își punea pensia deoparte pentru moarte, deși nu era chiar atât de bătrână. Alia continua să se grăbească acasă în pauzele de prânz, dar nu o mai hrănea pe Serafima la sân. Laptele dispăruse din cauza muncii grele și a epuizării nervoase. Într-una din aceste pauze, Alia a găsit-o acasă pe soacra ei dormind beată și pe Serafima cu o pereche de foarfece mari în mână. Fetița se băgase în cutia cu lucrurile de mână ale bunicii. Bine că mama a apărut la ușă la timp, altfel s-ar fi întâmplat o nenorocire. Gata, a spus Alia supărată, nu se mai poate trăi așa. A strâns lucrurile ei simple și jucăriile Seraimei, le-a aruncat în cărucior, a îmbrăcat-o pe fetiță, a strâns-o în brațe și a plecat în toamna rece, în Nant. Alia a mers mult și bine, până când și-a amintit de tată. El se mutase de mult cu familia din BYSK în Barnaul și la ultima întâlnire, la înmormântarea bunicului, o invitase să vină în vizită. Spusese că o va ajuta dacă va avea dificultăți. Alia nu luase atunci în serios cuvintele lui, dar acum nu mai avea ieșire, așa că a pornit spre adresa pe care o știa pe de rost. Bunica Lidia o învățase să o memoreze. În casa tatălui ei, a fost întâmpinată nu prea călduros. Noua soție și copiii mai mari ai tatălui o priveau cu neîncredere. O vedeau pe Alia pentru prima dată, iar ea, după cum li se părea, reprezenta o amenințare pentru familia lor. Sora ei cu handicap mental, Nina, era o fată plinuță,
aproape împlinise 13 ani, dar era aproape la fel de înaltă ca Alia, iar ca statură era mult mai robustă decât sora ei mai mare. Nina îi plăcea să-și crape degetele și cumva să-și strângă și să-și desfășoare palmele, astfel încât să scoată un sunet ca la acordeon. Nina își demonstra cu mândrie abilitățile și râdea necontrolat când reușea să scoată o melodie simplă din palmele ei pline. Spectacolul nu era pentru cei slabi de inimă, dar Alia era obligată să zâmbească. Până când nu va găsi o altă ieșire, trebuia să trăiască cu ei în acest apartament de oraș cu toate conforturile, cu camere mari și luminoase și mobilă modernă. Alia nu mai trăise într-un astfel de apartament, deși a făcut deja multe reparații în ele în viața ei încă scurtă. Femeia, în semn de recunoștință pentru adăpost, a început imediat să lucreze. A fost lăsată în concediu de o lună pentru a-și rezolva toate problemele de viață. În apartamentul tatălui și al mamei vitrege, Alia a vopsit tavanele, a lipit tapet nou pe care l-a găsit în cămară în 3 zile. A încercat să lucreze în absența stăpânilor, pentru a nu le face prea multă mizerie noilor ei rude. Mama vitregă, Natalia, își strângea mereu buzele când venea acasă și privirea ei se oprea pe un trafalet uitat de Alia în colț, deși Alia încercase să curețe toate podelele înainte de a veni ei de la muncă. Iată, reparația a fost finalizată. Alia fericită își arăta cu mândrie munca tatălui și mamei vitrege. Tatăl lauda puțin, mama vitregă zâmbea cu bunăvoință. Sincer, reparația fusese planificată de mult. Dar nu reușise să găsească o echipă bună de muncitori, iar acum totul s-a rezolvat de la sine. Deși, în ciuda reparației, mama vitregă nu putea rămâne aici mult timp. Dar Natalia trebuia să suporte, deoarece soțul Serghei a lovit cu pumnul în masă și a soptit la ea când a încercat să sugereze că Alia ar trebui să se întoarcă la soțul ei. Se pare că Serghei a fost chinuit de conștiință în tot acest timp și îi era rușine de fiica lui pentru că a abandonat-o. Dar curând totul s-a rezolvat de la sine. Alia a visat la bunicul Alexei. La început, afară s-a auzit scârțâitul căruței lui și nechezatul calului, apoi biciul și mormăitul bunicului. Alia stătea pe sobă și închidea ochii, prefăcându-se că doarme. Aștepta când bunicul bun va începe să o trezească și să o gâdile. Apoi îi va da fetiței sale iubite o bucată de zahăr pe care o ascunsese special pentru ea. Bunicul nu a intrat mult timp în casă, iar Alia a adormit din nou, iar apoi s-a trezit deodată, simțind că mâinile bunicului o zguduie. Fetița, surprinsă că mâinile bune ale bunicului îi cauzează brusc durere, a deschis ochii. Această Alia s-a trezit în apartamentul de oraș al tatălui ei. Se ridica cu greu și mergea spre bucătărie, unde mirosea îngrozitor a gaz. Bine că gazul nu apucase să umple toată bucătăria și nu pătrunsese mai departe în camere. Bine că bunicul a trezit-o repede. Alia se gândea cu groază. Pe aragaz erau întoarse toate butoanele arzătoarelor de gaz. Această soră Nina le-a întors și a plecat liniștită să stea pe o bancă în fața blocului, deoarece tata și mama erau la muncă, iar fratele la școală. Acasă rămăsese doar Alia cu această fetiță țipătoare, cu care tatăl Ninei se juca. Până când nu erau ei, în casă se jucau doar cu Nina. Nina, bolnavă, a realizat cum poate să scape casa lor de oaspeții enervanți. După ultimele evenimente care s-au întâmplat în viața ei, Alia și fiica ei s-au întors la căminul de muncă. Sindicatul de la muncă a intervenit la comandant și li s-a alocat din nou o mică cameră, care, dintr-o dată, s-a eliberat minunat. Se pare că nu a fost fără intervenția conducerii. Alia era extrem de fericită de colțul ei, mai ales după rătăcirile și încercările din ultimele luni. O singură problemă o îngrijora. Nu avea pe cine să lase pe Serafima, care avea 1 an, când trebuia să meargă la muncă. Până atunci, prietenele o ajutau, una stătea cu copilul, alta se plimba cu ea, dar așa nu putea continua mult, iar rândul la grădiniță încă nu venise. Așa au trecut încă 3 luni și într-o zi, pe pragul camerei lor a apărut Vladimir. Alia a încercat să închidă ușa în fața lui, dar soțul, care era totuși soț, a implorat-o să vorbească cu el. Sărind peste povestea despre motivul pentru care nu i-a căutat și nu a încercat să se întoarcă, Vladimir i-a spus Aliei despre planurile sale. Prietenul său din armată, Vladimir, l-a invitat cu familia să vină acasă, în Turkmenistan. Perspectivele păreau promițătoare. Într-un mic oraș se începea construcția unei mari fabrici chimice. Era o lipsă catastrofală de muncitori și pentru a atrage tineri constructori, specialiști, ingineri, se creau condiții confortabile pentru toți participanții la construcția Komsomol.
Se alocau apartamente separate pentru cuplurile căsătorite, locuri în grădinițele pentru copiii muncitorilor, se plăteau salarii mari. Și dacă luăm în considerare zona favorabilă, căldura, fructele și legumele disponibile pe tot parcursul anului, atunci le promitea un adevărat rai pe pământ. Vladimir, în timpul absenței Aliei, reușise deja să viziteze locul și să se informeze despre tot. Ce aveau de pierdut, trebuiau neapărat să plece. O convingea soțul pe Alia și ea s-a aprins de această idee, mai ales că Vladimir era treaz ca sticla și îi promitea solemn soției că nu se va mai întoarce la viața de beție. Tinerii au decis să plece vara, iar până atunci să strângă bani pentru mutare și lucruri necesare. Tot acest timp, Vladimir s-a comportat bine, nu a băut, se grăbea acasă de la muncă la soție și fiică. Alia se temea să nu-și strice fericirea mult așteptată. Timpul a trecut neobservat. Vara a sosit repede, iar în august tinerii au început să se pregătească pentru călătorie. Înainte de plecare, Alia, în timp ce Vladimir își rezolva treburile, a mers împreună cu fiica ei în vacanță timp de o săptămână în satul natal, înțelegând că din cauza distanței mari nu o va vedea și îmbrățișa pe bunica Lida și restul familiei prea curând. Mătușa ei preferată, Galina, era acasă la mamă. Întâlnirea a fost tumultoasă și plină de bucurie. Toată săptămâna, cât băbuța Lida avea grijă de strănepoată, Alia și Galina alergau împreună la râu, în pădure și se comportau ca niște fetițe jucăușe, care aveau un viitor lipsit de grijă în față. Galina nu a avut noroc în viața de familie. A fost dată de soție într-un sat vecin. Soțul s-a dovedit a fi un escroc și un bețiv, dar Galina reușise deja să-i nască 2 fii gemeni. Alia a plâns amar când Galina a plecat și a lăsat-o singură. Atunci, Alia și-a promis solemn că se va căsători doar cu un prinț care îi va dărui o rochie frumoasă și pantofi. Acum, amintindu-și de aceste vise naive despre un prinț fantomatic, Alia îl imagina involuntar pe Vladimir, nu pe cel care era în perioada de curtare, ci pe cel care, venind de la muncă, zăcea beat pe prag. Se cutremura involuntar și se adâncea din nou în gânduri, întrebându-se dacă merită să plece atât de departe. Dar apoi se convingea din nou că Vladimir este soțul ei, au o fiică minunată și sunt o familie, ceea ce înseamnă că împreună vor depăși totul și vor fi cu siguranță fericiți. Săptămâna a trecut repede și neobservat, dar Alia a reușit să-și viziteze mama și să o prezinte cu nepoata. Maria a primit vestea că a devenit bunică cu indiferență. Nepoata era blondă, nu semăna cu ei și nu stârnea dorința de a o îmbrățișa și alinta. Alia, cu durere în inimă, o observa pe mama ei și înțelegea că aceasta nu o va iubi niciodată pe ea, cu atât mai puțin pe nepoată. Maria mai avea copii mici, iar în inima ei pur și simplu nu mai era loc pentru Alia și Serafima. Revenind la Barnaul, Alia s-a apucat cu ardoare să-l ajute pe soț. Aveau multe de făcut pentru mutarea în altă țară. Nu trebuie să luăm haine de iarnă, spunea Vladimir. Acolo este cald tot anul. Dar Alia se încăpățâna să pună în marele valiză de fibră mici cizme și paltonul fiicei. Ei se vor descurca, dar Serafima nu trebuie să răcească. Cine știe ce îi așteaptă acolo în acest misterios Turkmenistan? Alia își amintea doar de o frază dintr-o carte uitată pe care o citise cândva, că Tașkent este un oraș al pâinii, ca orice alt oraș din Asia, că fructele cresc pe fiecare stradă pe copaci și oricine poate culege aceste fructe coapte și necunoscute, iar de aceea și mai delicioase, cu numele misterios Uriuc și sunt atât de multe, cât își dorește sufletul. Nu încerci, nu afli, se gândea Alia și continua să strângă bunurile de acasă. Serafima avea aproape 1 an și jumătate când Alia și Vladimir, luând valizele și fiica, s-au urcat în trenul care mergea prin Ashgabat până la Krasnovodsk. Alia pleca pentru prima dată atât de departe de locurile natale, totul era nou pentru ea. Orașele diferite pe care le traversau cu trenul, numărul mare de oameni care coborau la fiecare stație, conversațiile intime ale călătorilor despre viața lor. Un mic oraș oriental, situat lângă Krasnovodsk, i-a întâmpinat cu ospitalitate când Alia, Vladimir și fiica au coborât aproape după 3 zile din autobuz pe piața de lângă gară. Au sosit cu autobuzul direct din Krasnovodsk. Soarele strălucea puternic, iar în jur se agita o mulțime variată de oameni. Ruși, turcmeni, tătari, caucazieni, uzbeci și kazahi. Toți erau adunați sub aripa acestei mari și calde țări. Aproape de gară, pe o mică piață acoperită, Vladimir a cumpărat pentru fetele lui un mare pachet de hârtie cu cireșe coapte. Alia, spălând cu grijă fructele cu apă din sticlă, le dădea Serafimei, care se bucura, și mânca și ea cu plăcere,
fără a-l uita pe soț. Se simțea ușor și luminos în suflet. Pentru prima dată după mult timp, a avut senzația de acasă. Simțea cu inima că va rămâne aici mult timp, poate chiar pentru totdeauna. Apoi Alia și fiica au mers după Vladimir, care mergea cu pași rapizi, purtând bagajele lor. Orașul era mic. Din transportul public circulau doar autobuze mari către Krasnovodsk și 2 autobuze de muncă, care transportau muncitorii la construcția care se desfășura la câțiva kilometri de oraș. Căminul de muncă se afla aproape de gară. Vladimir îi ducea direct acolo. La început, le era destinat să locuiască o vreme în cămin, iar apartamentul ar fi trebuit să-l primească mai târziu, când amândoi se vor angaja oficial, cum îi explica Vladimir Aliei. I-au cazat într-o mică cameră la parterul căminului. În total, căminul avea 3 etaje. În timp ce Alia despacheta lucrurile, Vladimir, luând toate documentele necesare, a plecat să se angajeze la Departamentul de Resurse Umane al Biroului de Construcții SMU-2. Ulterior, Alia s-a angajat acolo ca vopsitor tencuitor și placator. Pavelele și plăcile le punea excelent, cum afirmau toți colegii și conducerea ei de pe Altai. Familiei lor i s-a alocat un apartament spațios și luminos, format din 2 camere cu tavan înalt. Fericita Alia nu putea să creadă în fericirea ei. I se părea că este un vis. În sfârșit, avea o locuință separată, cu antreu, bucătărie, dormitor și living, și chiar cu o baie separată și balcon. Adevărat, apa curgea la robinete doar seara, la anumite ore, și doar timp de 2-3 ore. Totuși, în deșert erau probleme cu apa. Dar aceste dificultăți erau atât de neînsemnate pentru Alia, mai ales că în satul ei apa era adusă fie din fântâni, fie din cea mai apropiată sursă. Alia s-a apucat cu mult entuziasm să lipească tapetul și să vopsească tavanele acum în apartamentul ei, atât de mult așteptat. Vecinii de pe palier erau minunați. 2 cupluri căsătorite, unul din Siberia îndepărtată, celălalt din Dagestan. Viața promitea perspective roz, iar Alia era foarte optimistă. Brigada în care lucra era unită, tineri fetițe și băieți din diferite naționalități și vârste. Alia a fost imediat acceptată în cohorta meșteșugarilor care își iubesc munca. Vladimir a ajuns și el într-un loc bun. Era electrician, muncitor și priceput. Practic nu avea defect, cu excepția unuia. După ce a primit primul salariu, și încă unul atât de mare, mai ales după standardele de pe Altai, Alia mergea aproape alergând acasă să împărtășească bucuria cu soțul. Și el avea și el astăzi salariul. Cât, oare, i-au plătit? Pe drum, Alia a trecut pe la grădiniță să-și ia fiica. A intrat cu ea într-un magazin de jucării și acolo i-a cumpărat o mare păpușă germană cu ochii mari, într-o rochie frumoasă și pantofi adevărați. Serafima era fericită, ținând în mâini păpușa aproape de înălțimea ei. Fiica creștea să fie o fetiță isteață, era dezvoltată peste ani și deja știa să vorbească bine. Inima Aliei bătea într-un ritm nebun, sufletul ei cânta și se bucura. Se străduia să se abțină să nu alerge acasă săriți de bucurie. Deschizând ușa cu cheia ei, Alia și fiica au intrat în apartament și au fost pe punctul de a se împiedica. A aprins imediat lumina și a văzut, în antreu, chiar pe prag, un trup beat și fără simțirea lui Vladimir. A reușit să reziste fără băutură doar timp de 6 luni. În jur, erau împrăștiate hârtii de bani, cele pe care le adusese, și o sticlă neterminată de vin de proastă calitate. De la soț, mirosea vin și distracție. Alia s-a făcut imediat mai tristă, cântarea sufletului ei s-a oprit brusc, și doar fiica Serafima se învârtea amuzant în dans cu marele păpușă Dasha, care clipea cu ochii și spunea mama spre marele entuziasm al fiicei. Și a început o serie de zile triste. Iată că vara fierbinte a trecut, toamna caldă a zburat, a venit decembrie, iar iarna adevărată, la care Alia era obișnuită, nu a fost. Desigur, comparativ cu vara, vremea din toamnă și iarnă în Turkmenistan era mult mai rece. Dar o astfel de vreme era frecventă pe tot parcursul verii în Altai, mai ales când ploua. Atunci în satul lor era și noroi de nedescris. Alia îi plăcea să trăiască și să lucreze aici. Îi plăcea să se întoarcă acasă după o zi de muncă, să gătească prânzuri în bucătăria mare și să facă ordine peste tot. Alia lucra 5 zile pe săptămână, Serafima mergea la grădiniță, iar sâmbăta și duminica se odihneau. Vladimir mai bea din când în când. Dimineața suferea de mahașmureală și de reproșurile tăcute ale soției, dar nu putea face nimic în privința asta,
era mai puternic decât el. Uneori apăreau și momente de claritate, dar acestea nu o mai bucurau pe Alia, ci doar subliniau tot mai mult prăpastia care se adâncea între soți. Vladimir a început să se gândească mai des la întoarcerea acasă în Barnaul. Acolo o aștepta mama, care, spre deosebire de Alia, îl înțelegea. Soției îi plăcea aici, iar Serafima se adapta bine la clima de aici. Numai că lui Vladimir, nu era liniște, la fel ca și oriunde altundeva. Se apropia noul an milenar. Alia și Vladimir au decis să invite oaspeți pentru sărbători. Vladimir a invitat câțiva prieteni de la muncă. Alia și-a invitat brigada ei. Pe 7 noiembrie, Alia a mers singur în vizită la Liuba, colega ei, care era din Ucraina. Vladimir nu a mers. Atunci era în beție și sărbătorea deja în fiecare zi diferite sărbători. La vizita la Liuba și Petru a venit toată brigada, convenind anterior că fiecare va aduce ceva pentru masa festivă. Ce distracție a fost atunci! La început, dimineața, toată brigada a mers la paradă. Toți cântau cântece, fiecare coloană avea cântecul ei, strigau lozinci, strigăte de ura. Vuietul era incredibil. Atmosfera era uimitoare. Apoi, toată mulțimea a mers la Liuba, au tăiat și umplut boluri cu salate, au fript rațe în cuptor, au fiert cartofi, masa era plină de bunătăți. Desigur, au băut. Cum altfel? Alia a încercat pentru prima dată gorelca și aproape s-a anecat de focul din gât. 70 de grade nu sunt o glumă. La masă se glumea, se râdea, se spuneau povești, bancuri. Era o mare familie de muncă. Alia reușise în scurt timp să se atașeze de fiecare dintre ei cu toată inima. Și ei, la rândul lor, o iubeau pe bâlândă Alia pentru bunătatea și generozitatea ei. Acum se apropia anul nou și toți au decis să se adune acasă la Alia și Vladimir. Femeia a gândit meniul în cele mai mici detalii. În timpul muncii, ea și fetele reușiseră să schimbe rețete. Fiecare avea trucurile ei. Alia știa să gătească și îi plăcea, atâta timp cât erau produse. Iar ei nu aveau nevoie de nimic. Rafturile magazinelor erau întotdeauna pline de carne, cârnați, bomboane și tot ce își dorea sufletul. Și pe piețe erau mereu pline de legume, fructe și verdeață. Provizionarea în Turkmenistan, dar și în toate republicile unionale ale Uniunii Sovietice, era întotdeauna la 5 stele. Pe 31 decembrie, după muncă, Alia și fetele au pregătit masa. Neapărat salată olivier și vinete, herring sub blană, au făcut o grămadă de pelmeni, iar în timp ce găteau în bucătărie, cântau cântece. Serafima intra cu seriozitate în bucătărie și cerea să cânte mai încet. Păpușa Dașa tocmai adormise. Așa, râzând, fetele au acoperit masa. Pe la 7 seara au început să sosească ceilalți oaspeți. Alia a purtat o rochie nouă, iar părul ei lung și întunecat îi încadra frumos fața. Și toți din jur erau îmbrăcați festiv. Seara promitea să fie minunată. Vladimir a venit mai târziu cu prietenii săi. Prietenii erau 3. 2 dintre ei Alia îi știa deja, iar al 3-lea era un tânăr brunet cu ochi mari și strălucitori. Era extrem de chipeș și știa asta. Întinzându-și mâna pentru a o saluta pe gazda casei, brunetul s-a prezentat ca Alic, iar mâna întinsă a gazdei a întors-o cu abilitate și a sărutat-o galant. Aliei i-a sărit imediat inima în piept. Toți din jur au râs și au început să glumească. Vladimir, dă-i un pumn în ochi, să nu se mai agite cu soția ta. Vladimir se ferea de glume și răspundea. La ei, la lezghinii, se pare că au obiceiul să sărute mâinile. Apoi toți s-au așezat la masă și au început să sărbătorească. Au băut, au mâncat, au cântat, au dansat. Doar Alic stătea tăcut și din când în când se uita la Alia, apoi a plecat repede. Totuși, nimeni, inclusiv Alia, nu a observat asta. Vladimir nu bea, era amabil cu oaspeții, o îmbrățișa pe Alia și săruta-o pe Serafima, care adormise. Dar ceasul a bătut, toți din jur s-au ridicat și, ciocnindu-se, au băut șampanie și au strigat ura. Iată că a sosit anul 2000. Ce le va aduce anul familiei Aliei? Alia se uita cu speranță la cerul înstelat și își făcea o dorință. Doamne, să ne fie bine! Te rog! Și-și imagina mental pe Dumnezeu, care, dintr-un motiv oarecare, semăna cu Boris, al 2-lea soț al mamei ei. Oaspeții s-au împrăștiat treptat,
iar dimineața Alia a adormit în sfârșit, ghemuită lângă fiica ei care dormea. După sărbătoarea memorabilă a anului nou din 2000, Vladimir a primit o scrisoare de la mama sa. Ea scria că este bolnavă și ar dori să-și vadă fiul pentru ultima dată. Vladimir și Alia s-au îngrijorat și au decis că trebuie neapărat să meargă să-și viziteze mama. Vladimir nu a fost lăsat să plece de la muncă. De la angajarea lui au trecut mai puțin de 5 luni. Nu își câștigase încă vacanța. Alia a simțit compasiune, dar nu plănuia să meargă singură și nu dorea. Vladimir, în febra sa, a scris o cerere de demisie și a început să se pregătească rapid pentru călătorie. L-a liniștit pe Alia că se va întoarce și va rezolva totul. Nu i-au dat carnetul de muncă din cauza necesității de a lucra 2 săptămâni, pe care Vladimir nu intenționa să le facă. Alia nu s-a opus, ci a început să strângă lucrurile soțului ei în tăcere. Serafima se învârtea fericită în jurul valizei și încerca să-și bage jucăriile în ea. Vorbea cu Dasha și îi explica că se va întoarce curând și că trebuie să meargă cu tata în delegație, iar Dasha este încă mică și va rămâne acasă. Ascultând vorbele copilului ei, Alia, întristată, zâmbea involuntar, deși simțea în suflet că Vladimir nu se va mai întoarce. Nu a încercat să-și oprească soțul, pentru că era obosită de bețiile lui fără sfârșit, iar sentimentele pentru el rămăseseră în trecut, acolo, în Altai, în grădina orașului, unde Vladimir îi culegea flori din grădină, când se plimbau toată noaptea și întâmpinau împreună răsăritul. Atunci, ținându-se de mâini și râzând cu voce tare, fugeau de polițistul care fluiera cu putere, înroșindu-se de efort. Cât de neglijenți erau atunci, cât de naif! Viața s-a dovedit a fi mult mai prozaică decât în vise. Acum, Vladimir pleacă, iar Alia nu știe dacă se va întoarce și ce îi așteaptă în viitor. Ea doar înțelege că așa nu mai poate continua. Iată, toate lucrurile sunt strânse. Trebuie să se așeze pe drum. Voi trimite un telegramă când mă întorc. O voi liniști pe mama. Voi obține de la doctor informații despre sănătatea ei și mă voi întoarce imediat. Vorbea repede Vladimir. Nu trebuie. Nu mă conduce. Eu acum alerg la autobuzul de linie până la Krasnovodsk, iar de acolo la aeroport. Voi cumpăra biletul pentru cel mai apropiat avion. Cu trenul durează prea mult. Ne vom vedea curând. Alia. Vladimir a ridicat-o pe fiica lui în brațe, a ridicat-o sub râsul zgomotos și strigătele ei de a o ridica și mai sus, a privit-o intens pe soție, a sărutat-o pe cele 2 fetițe de rămas bun și, luând valiza în mână, a ieșit din apartament în hol. Alia s-a dus la fereastră și l-a urmărit cu privirea până când figura lui Vladimir a dispărut după colț. Plângea fără sunet, deși dorea să plângă cu voce tare, dar lângă ea se învârtea micuța Serafima, care, încercând să ajungă la pervaz, îi explica lui Dasha că nu mai merge în delegație, pentru că mama plânge. Alia a îmbrățișat-o impulsiv pe fiica ei și a sărutat-o, apoi a promis că nu va mai plânge. Telegrama a sosit repede, practic a doua zi. Alia tocmai venise acasă la prânz când a sunat poștașul la ușă. Vladimir scria că a ajuns cu bine. Totul este bine. O sărute. Pentru a nu se tortura cu gânduri inutile, Alia s-a dedicat complet muncii. Pe șantierul Comsomol soseau tot mai mulți oameni din diferite locuri. Toți aveau nevoie de locuințe. Se construiau multe case în jur, iar brigada Aliei avea mult de lucru. De la plecarea lui Vladimir au trecut mai mult de o lună. Fără să-și dea seama, a venit februarie, iar în curând ziua de naștere a Serafimei. Ea împlinea 2 ani. Cu o zi înainte, Alia a ales cadouri pentru ea și pentru tată. Serafima dorea o veselă de jucărie, o bucătărie și un mic fier de călcat. Alia se plimba printre rafturile pline de jucării pentru copii și își amintea cu tristețe de copilăria ei și de singura păpușă de cârpă, Zina, pe care i-a făcut-o Galina. Fiicei sale, Alia îi cumpăra multe jucării diferite și se străduia să nu-i refuze nimic. Acasă erau mereu bomboane de ciocolată, deși Alia aproape că nu le mânca. Din dulciurile copilăriei ei, își amintea în continuare de bucățile de zahăr, păstrate cu grijă pentru ea de bunicul Alexei. Și cu bomboanele de caramel o răsfăța uneori mama. Dar gustul lor nu era deloc același cu al darului bunicului. Nu mai era bunicul Alexei, protectorul ei și prietenul de încredere, care o îmbrățișa, o alinta și o consola. A mai trecut o lună, apoi alta, apoi a 3-a. Serafima îi ducea dorul foarte mult tatălui ei și în fiecare zi o întreba pe mamă când se va întoarce tata.
Alia răspundea că în curând și o distra pe fiică cu întrebări despre grădiniță sau despre păpușă. Telegrama de la Vladimir nu a mai venit, dar într-o zi a sosit o scrisoare. Soțul scria că este dor, că nu poate veni, mama este grav bolnavă și o întreba pe Alia dacă nu se va întoarce cu fiica înapoi la Barnaul. Alia a scris că vor rămâne în Turkmenistan, că acum aici este casa lor. Documentele lui Vladimir de la Departamentul de Resurse Umane i-au fost trimise prin poștă la cererea din Barnaul. Apoi, de la Vladimir au început să vină transferuri regulate de bani pentru întreținerea fiicei. Suma era constantă, aceeași. Viața Aliei și a Serafimei a intrat treptat în ritmul ei, decurgând lin și fără incidente, până când, într-o zi, Alia s-a întâlnit în magazin față în față cu acel Alic, care sărbătorise anul nou la ei acasă. Era o zi de sâmbătă. Fiica Serafima a rămas la vecină, în timp ce Alia cumpăra produsele necesare pentru săptămâna următoare. Alic a ridicat cu ușurință sacoșele ei și, în ciuda obiecțiilor Aliei, le-a dus la motocicleta lui cu remorcă. Alic a bătut cu mândrie pe calul său de fier. Ural este de încredere și sigur. Sari, te voi plimba cu vântul. Numai să te ții bine de mine. Alia s-a oprit la început, întrebându-se dacă este confortabil, în remorcă erau sacoșele cu produse, dar apoi s-a așezat în spate, îmbrățișându-le pe Alic de umeri. A mers cu adevărat cu vântul, cu viteză mare, făcând din nou și din nou cercuri în jurul micului lor oraș. Alia simțea că ia respirația și îi stătea inima, fie de la călătorie, fie de la apropierea neobișnuită a umărului puternic, căci de la plecarea lui Vladimir trecuseră aproape 6 luni. Apoi Alic a ajutat-o să ducă sacoșele până la ușă și, după ce s-au despărțit, a dispărut pe motocicleta lui de fier. A doua zi, duminică, a sunat cineva la ușă. Alia gătea clătite în bucătărie și a deschis repede ușa, pentru a se întoarce din nou la plită. Pe prag stătea zâmbind Alic cu tort, baloane și bule de săpun pentru Serafima. Fetița, care a ieșit la sunetul ușii împreună cu mama, a aplaudat fericită și a început să strige: tata a venit. Din bucătărie venea miros de ars. Repede revenindu-și, Alia, încă confuză, l-a invitat pe Alic în casă să bea ceai cu tort și clătite. Mai mult, Alic nu a părăsit această casă. Așa a apărut în viața Aliei și a Serafimei un alt bărbat. Alic era din Dagestan. Pe naționalitate, el era lesbian. Avea și el 23 de ani. La fel ca Ali, era mai mare decât ea cu doar o lună. A ajuns în Turkmenistan pentru muncă, dar mai mult pentru a scăpa de căsătorie cu verișoara lui, pe care toată familia i-o impunea. La el acasă, era obișnuit ca căsătoriile să fie planificate din copilărie. Alic era un tânăr citit și inteligent, iar când a servit în armată, după ce a interacționat cu colegii săi din diferite locuri, a realizat că astfel de obiceiuri și reguli sunt în contradicție cu convingerile sale. Voia să se căsătorească doar din dragoste și cu siguranță nu cu o rudă. A fost atras de Alia încă de la sărbătoare, dar ea era căsătorită. Acum, deși Alia era oficial căsătorită, Alic a insistat să depună cererea de divorț fără întârziere. După 2 luni, căsătoria dintre Ali și Vladimir a fost oficial desființată în instanță. Invitațiile la proces erau trimise lui Vladimir, dar din cauza absenței sale la 2 ședințe consecutive, decizia a fost luată în lipsa lui. Alia nu dorea să se recăsătorească, deși Alic aducea periodic vorba despre asta. Trăiau pur și simplu ca un soț și o soție, dar fără a avea un act oficial. Ali avea deja 2 ștampile, una pentru căsătorie și alta pentru divorț. Alia și Alic se iubeau, dar diferențele de mentalitate le complicau relația. Alic o învăța pe Alia să gătească mâncăruri lesbiene, cerea supunere, nu-i permitea să se machieze sau să se tundă și era extrem de gelos, chiar și pe stâlt. Se purta bine cu Serafima, o iubea ca pe propria fiică. Datorită acestui fapt, Alia închidea ochii la defectele lui Alic, vedea că fiica lui o iubește ca pe un tată. De fiecare dată când primea salariul, Alic aducea fetiței dulciuri și jucării, în timp ce tatăl ei biologic, deși trimitea bani, nu făcea niciun efort să o vadă, să o ia în vacanță sau să-i trimită un cadou. Parcă le ștersese din viața lui pe amândouă, soția și copilul. Alia înțelegea că copiii altora nu sunt prea căutați și că nu caută binele din bine. Așa că încerca să asculte dorințele lui Alic, își strângea părul lung într-o coadă, a renunțat la machiaj și încerca să nu-i conteze dorințele. Acum, Alia încerca să evite adunările zgomotoase și sărbătorile de la muncă. Banii pe care Alic îi câștiga nu-i dădea,
pentru că banii trebuiau să fie în mâinile bărbatului. Chiar a încercat să-i sugereze Aliei să-i dea și salariul ei, spunând că nu știe să-i gestioneze și să economisească, de aceea nu reușește să strângă nimic. Dar Alia a refuzat categoric oferta lui. Păstrează-ți banii pentru tine. Dar nici noi nu te deranjăm. Alia nu a avut niciodată dorința de a acumula și de a câștiga și nu intenționa să schimbe nimic în ea, chiar și pentru soț. Alik visa la un fiu. Voia ca Alia să-i nască cât mai repede. Atunci nu va mai putea să scape de el și el o va obliga să se căsătorească la oficiul de stare civilă, deci toți din jur îi considerau deja soț și soție. Chiar aveau nume asemănătoare. Era destinul. Prietenii glumeau pe seama lor. Așa a trecut un an din noua viață a Aliei și Serafima. A fost mai mult sau mai puțin stabil, iar Alia era mulțumită. Ce va urma? Doar Dumnezeu știe, se gândea ea, adormind în fiecare noapte în brațele lui Alik. Alia îi plăcea să trăiască în Turkmenistan, îi plăcea orașul lor mic și oamenii care locuiau acolo. A trecut un an și jumătate de când au venit în Turkmenistan, iar de când Alik a intrat în viața ei ca stăpân, a trecut un an. La început, totul era bine. Ce altceva le-ar mai trebui oamenilor pentru fericire? Există dragoste, există muncă, există un cămin, un copil, o stabilitate minimă. Trăiește și bucură-te, dar omul este făcut astfel încât îi lipsește mereu ceva pentru fericirea completă. Încep căutările, dorința de a cunoaște necunoscutul. Așa a fost și cu Alik, poate că era încă prea tânăr și, asumându-și responsabilitatea pentru viața și fericirea Aliei și a fiicei ei, pur și simplu nu și-a calculat forțele, cine știe. Alik, având exemplul părinților săi, vedea viața de familie într-un fel anume. Era convins că bărbatul este stăpânul absolut al casei, iar femeia este o ființă secundară, născută doar pentru a fi mereu ocupată, la vedere și la îndemâna stăpânului ei. Dacă el ridica sprânceana, soția trebuia să ghicească imediat dorința soțului, ce anume îi trebuia acum stăpânului ei. Dar Alia avea nevoie doar de o fericire simplă, fără condiții și, cu siguranță, fără tiranie și capricii. Diferențele în educație și mentalitate se făceau tot mai simțite. În viața lor de familie au început certuri, conflicte domestice din cauza banilor. Alik putea fi generos, cumpărând brusc ceva pentru casă, la ce Alia nu s-ar fi înhămat din cauza prețului, dar apoi se putea atașa de un detaliu mărunt și să-l umfle la o scară cosmică. Viața cu Alik era ca pe un vulcan, iar Alia nu știa când va începe erupția. Alik o iubea pe Serafima. Nu a rănit-o niciodată, nici măcar cu un cuvânt. Fetița creștea slabă, mânca prost, iar tatăl o obliga mereu să mănânce. I se părea că toți din jur ar putea crede că nu își hrănește fiica pentru că nu este a lui. Cât de des depindem de opinia oamenilor. Iată-le și pe Alik, anticipând orice discuții, voia ca toți din jur să vorbească despre el doar de bine. Pentru alții, putea să se sacrifice și să vină în ajutor la prima chemare, să ducă pe cineva undeva, să facă ceva pentru cineva, iar soția cu nevoile ei va aștepta, va avea timp. Odată, Alia s-a înțeles cu Alik că după muncă va cumpăra câteva saci de cartofi de la cel mai apropiat magazin de legume, iar Alik va veni cu uralul să-i încarce și să-i ducă acasă. A stat la magazin cu sacii o oră întreagă când l-a văzut pe Alik ieșind de după colț pe cavalerul său de fier, iar în spatele lui, în remorcă, erau prietenii. Motocicleta a trecut ca o săgeată pe lângă magazin și Alia, care flutura mâna, a rămas ignorată. Astfel de mici detalii s-au adunat, ca un bulgăre de zăpadă, și-au ridicat un zid între soț și soție. Alik nu a renunțat la încercările de a o convinge pe Alia să aibă un copil, dar ea a continuat să se opună, văzând că el este o persoană prea impulsivă și cine știe ce o așteaptă cu el a doua zi. Dar natura își cere drepturile și nu întreabă când trebuie să apară o nouă viață. Alia, Alik și Serafima au mers în iunie 1971 în vacanță în Altai, pentru a se întâlni cu toată familia numeroasă a Aliei. La început, au fost la Barnaul, la tatăl Aliei și la mama vitregă, care i-au întâmpinat foarte bine. Alik a fost primit cu bunăvoință. Dacă dorea, reușea rapid să câștige simpatia altora. Chiar și mama vitregă, Natalia, s-a topit la vederea noului ginere. Și lui Serghei i-a plăcut de el. Alik l-a ajutat să sudeze o piesă la mașină. Alik a respins cu hotărâre ideea de a-l vizita pe Vladimir și de a-i arăta fiica. A spus indignat că el este tatăl Serafimei, și aici se încheie discuția. După ce au stat 3-4 zile la Barnaul,
Soții au mers la Biisk să o viziteze pe Galina, care s-a mutat în acest oraș cu cei 2 fii ai ei după moartea soțului. Acum lucra ca contabil la fabrica de cărămidă din Biisk, avea relații necesare și era o persoană respectată în oraș. Galina s-a bucurat și pentru Alia că, în sfârșit, a găsit un om de valoare. Alia a fost foarte fericită să o revadă pe mătușa ei. Toate grijile și neliniștile au dispărut pe plan secund și a fost cu adevărat fericită. Apoi, toți împreună, ca o mare familie, au mers în satul natal. Acolo era vremea cositului. Era timpul pentru cosit și pentru a aduna fân pentru iarnă. Alic a cosit fânul alături de noua familie, a muncit din greu, depunând maximum de eforturi pentru a-i face plăcere. Baba Lida era o femeie înțeleaptă. La întrebarea Aliei despre noul ginere, ea a spus, privind-o cu atenție, pare că e bun, atât la față, cât și la statură, și în comunicare e simplu, dar ochii tăi, fetiță, sunt foarte triști și nu seamănă cu ochii unei femei fericite. Atunci a intrat Alic zâmbind și ea a schimbat subiectul. Toate zilele de vacanță în sat au trecut cu vizite la rude. Erau foarte multe rude și trebuia să le respecti pe toate, să le vizitezi și să le prezinți noul membru al familiei. A venit și rândul mamei Aliei. La masa acoperită, printre toată familia ei, stătea Maria lângă Boris, copiii lor, Alia cu soțul și Serafima. După masă, feii Mariei și lui Boris au fugit la râu. Fetele mai mari au dus-o pe Serafima în camera lor, i-au arătat jucăriile, s-au jucat cu ea, au desenat. Bărbații purtau o discuție calmă despre viață, existență, tehnologie, pescuit. Apoi Alic și Boris au ieșit în curte, iar Maria i-a spus, privind-o pe fiica ei cea mare, vezi, fetiță, m-ai judecat, dar acum ai și tu un al doilea soț. Alia a răspuns, dar fiica mea este lângă mine și așa va fi mereu. Poate fi mulți soți, dar copiii trebuie să fie mereu aproape. Mama și-a strâns buzele și nu a mai spus nimic. Când Alia, împreună cu soțul și fiica, s-au pregătit să plece și să se despartă de gazde, mama i-a dăruit Aliei un fular de puf și șosete tricotate pentru Alic și Serafima. Alic, când se întorceau de la vizite la casa babei Lida, a spus, nu înțeleg cum a putut să-ți facă așa ceva. La noi în Dagestan, așa nu se procedează cu copiii. Chiar dacă ambii părinți au murit, copilul este luat de cea mai apropiată rudă. Apoi a tăcut și nu a mai spus nimic până când au ajuns acasă. Vacanța se apropia de sfârșit. Călătoria în satul natal a fost reușită, dar era timpul să se întoarcă. Alia s-a despărțit cu durere de baba Lida, care i-a șoptit că în curând va merge la Alexei al ei, că a sosit vremea. Dar tu, fetiță, nu te întrista și nu veni la înmormântare, ci promite-mi doar că vei fi fericită. Alia a început să plângă pe umărul ei. Apoi, stând în autobuzul care îi ducea la Biisk, a reflectat mult și a amintit tot ce a fost în viața ei. Privea pe fereastră peisajele natale și înțelegea că nu va putea reveni prea curând. Trebuia să muncească și să-și organizeze viața acum în propria casă, acolo, în Turkmenistan. La Biisk, Galina i-a urcat în tren. De acolo au decis să meargă direct la Ashhabad, fără a mai trece prin Barnaul. Alic era foarte nervos la gândul că ar putea da peste Vladimir. Poate că Alia nu își pierduse încă sentimentele pentru primul soț și ar putea dori să plece de lângă Alic, asta nu putea să permită. Chiar o iubea pe Alia, de la întoarcerea din vacanță a trecut o săptămână, când Alia s-a îmbolnăvit brusc. O dureau articulațiile, se simțea rău și avea grețuri. La început, Alic și Alia au pus asta pe seama aclimatizării. Dar apoi, Alia a fost nevoită să ia concediu medical. Doctorul, examinând-o și văzând analizele, a trimis-o direct la ginecolog. Șocați, medicii au spus că este însărcinată și că termenul este deja aproape de 2 luni sau chiar puțin mai mult. Alic a fost în extaz. În sfârșit, Alia îi va naște un fiu. Nu avea nicio îndoială că va fi băiat. O înconjura cu grijă, nu-i permitea să se miște nici măcar o muscă. Alia, la început, nu s-a bucurat prea mult de vestea sarcinii, dar apoi, privind la soț, s-a obișnuit treptat cu gândul la al doilea copil, mai ales că Serafima cerea o surioară. În jurul ei, părinții prietenelor găseau fetițe în varză și ei voiau și ei o mică Natasha. Alia a început mai întâi să lucreze ușor, deoarece munca ei era grea, iar apoi a intrat în concediu de maternitate. La sfârșitul lunii ianuarie 1972, a născut o fetiță. Nașterea a fost complicată,
nu a fost la fel de ușoară ca atunci când a născut-o pe Serafima. Se pare că a doua fiică avea caracterul lui Alic și nu putea să vină pe lume ușor și plăcut, ci trebuia să se nască cu convingerea că venirea ei pe lume a fost dorită și simțită de toate persoanele implicate, inclusiv de mamă. Alic, dintr-un motiv oarecare, nu s-a supărat că s-a născut o fiică. S-a îmbătat cu prietenii de bucurie și se lăuda tuturor că acum are 2 fiice și că este fericit de 2 ori mai mult. După 3 zile, Alia a fost externată din spital cu fetița. Au fost întâmpinate de Alic fericit cu Serafima. Acasă, s-au apucat de treabă. Fetiței nu avea încă un nume, deoarece părinții nu puteau ajunge la un consens și se certau mult despre cum să o numească. Pentru băiat, deja avea un nume, voiau să-l numească Timur, iar Alia a fost de acord, dar pentru fiică, numele nu era nici măcar discutat. Serafima susținea că surioara ei se numește Natasha, iar Alia a cerut: hai să o numim așa. La care Alic s-a enervat. Încă o poți numi Nura, Elisian. Ce poate fi Natasha? Propunea nume care, la rândul lor, o iritau pe Alia. Parcă enumeri numele soțiilor tovarășului Suhov din cunoscutul film. Alic a început să râdă în răspuns. Au chemat-o pe Serafima și au început să propună nume care să-i placă ambelor. Alic îi plăcea foarte mult numele Sevda. S-au chinuit mult, dar în cele din urmă s-au oprit amândoi asupra numelui Ailin sau Aila, care în traducere înseamnă lumina lunii. Serafima alerga prin apartament și striga că acum are o surioară și o cheamă Aila după nașterea Ailei. Viața de familie cu Alic nu a devenit mai bună. Cu fiecare zi, totul devenea din ce în ce mai rău. Alia era în concediu de maternitate și depindea complet de soț. Nu avea bani proprii. Alic devenea din ce în ce mai obraznic, înțelegând că soția cu copilul acum este legată de el și nu va putea pleca nicăieri. Dacă înainte, în certurile de familie cu soția, pur și simplu țipa, demonstrându-și dreptatea, acum a început să-și folosească mâinile mai des. Motivele erau cele mai diverse: nu a pus lingura cum trebuie, nu a privit cum trebuie, nu a gătit la timp, casa era în dezordine și ce-a făcut toată ziua și altele. Scuzele că fiicei era rău la burtică și plângea și nu dormea, că era obosită, că nu a reușit, pur și simplu nu erau acceptate, iar pumnul zbura spre față. Adevărul este că apoi se căia, se arunca la picioarele ei și o ruga să-l ierte, repeta că o iubește, spunea că a fost ultima dată. Și Alia îl ierta din nou și din nou. Pur și simplu nu avea altă opțiune. Rudele erau departe, copiii erau mici, nu erau bani. Probabil că motivul era și că Alia îl iubea. Îi găsea o mulțime de scuze și îndura din nou și din nou. Apoi a început să-i fie frică și seara, când se întorcea de la muncă, încerca să-i prevină dorințele, pregătind ceai la timp, gătind mâncăruri naționale. Alic se întindea seara ca un sultan pe canapeaua preferată, cu Serafima, pe care o iubea și nu o rănea. Lângă el, pe o măsuță mică, se afla ceaiul proaspăt preparat, scrumiera și țigările. Fuma neîncetat în apartament, ignorând copiii, și bea ceai după o cină copioasă. Din satul natal al lui Alic au venit vești triste. Baba Lida a murit, așa cum își prezisese atunci în întâlnirea lor. Se pare că simțea că Alia nu va putea veni la înmormântare și de aceea i-a spus să nu vină, ci să încerce să fie fericită. Dar a fi fericită nu reușea, iar Alia plângea din nou și din nou, jelind-o pe baba Lida și soarta ei atât de complicată și amară. Dar trebuia să se strângă și să continue să trăiască. Alic se comporta la fel. A început să ducă o viață dezordonată, putea aduce fără avertisment o mulțime de prieteni acasă și să golească toată frigiderul cu mâncarea gătită de Alia. El era, până la urmă, hrănitorul familiei. Taci, femeie, altfel vei căuta colțul 5. Așa a continuat aproape 1 an și jumătate, până când paharul răbdării Aliei s-a umplut complet. Lucrase deja de 6 luni. A ieșit din concediu de maternitate imediat ce Aila a împlinit 1 an și a fost acceptată la grădiniță. De fapt, fetița se îmbolnăvea tot timpul și avea deseori probleme cu răcelile, așa că trebuia să ia concediu medical. De ziua constructorului, toți au fost premiați și au primit diplome de onoare, inclusiv Alia în absența lui Alic, care se plimba pe motocicleta lui, s-a îmbrăcat, s-a machiat și a făcut o coafură, în sfârșit îndepărtând părul din acel coadă blestemat. La ședința generală, când a fost chemată să primească premiul, Alia, îmbrăcată frumos și arătoasă, a ieșit pe scenă sub privirile curioase ale celor prezenți. I s-a înmânat diploma, un plic și un cadou valoros, un ceas de mână.
Rușinată, Alia se întorcea la locul ei, când privirea ei a căzut în ușa, unde stătea Alic cu un zâmbet strâmb, împreună cu prietenii. Zâmbea și primea felicitări de la prieteni, dar ochii lui, care o priveau pe Alia, nu prevestiau nimic bun. Așa s-a întâmplat. Seara, Alia, ca de obicei, a luat fetițele de la grădiniță. Pe drum, s-a oprit la magazin, a cumpărat un tort, carne și alte lucruri, deoarece voia să pregătească o cină festivă. Deschizând ușa cu cheia ei, a intrat în hol cu copiii și l-a văzut pe Alic stând, care, fără să spună un cuvânt, a lovit-o cu pumnul și a doborât-o la pământ. Cumpărăturile, cadourile, tortul, geanta s-au împrăștiat în jur. Copiii strigau, iar Alic o lovea pe Alia cu furie, spunând: "Iată-ți premiul, iată-ți ziua constructorului, iată-ți coafura și iată-ți cosmetica." Apoi a ieșit din casă, s-a auzit zgomotul motocicletei care a plecat în viteză. Aleia, zbuciumată și bătută, zăcea pe podea, iar Serafima și Ayla plângeau. Ușa apartamentului era deschisă și a trebuit să se ridice pentru a nu lăsa curentul să răcească copiii. Înfruntând durerea, Alia s-a târât în baie. Din oglindă o privea o străină cu un vânătai sub ochi, cu părul răvășit și cu machiajul întins. Alia s-a dezbrăcat și a intrat sub duș. Slavă Domnului! Apa curgea din robinet cu o jetă generoasă. A stat sub duș și și-a spălat machiajul. Picăturile de apă și lacrimile se amestecau pe fața ei. După baie, după ce a hrănit și a culcat fetițele, Alia a stat mult timp fără somn în pat și s-a gândit. Apoi s-a întors hotărât pe cealaltă parte și a adormit. Alia, acoperind urmele vânătăilor, mergea la muncă, la întrebările colegilor răspundea cu glume, ca de obicei, dar deja luase o decizie corectă în privința problemelor sale. Alic nu a fost acasă timp de 3 zile. În tot acest timp, s-a îmbătat undeva, s-a distrat și nu a apărut acasă. S-a întors cu un buchet imens de trandafiri, cu sacoșe pline, cu jucării pentru copii și, zâmbind cu insistență, s-a apropiat de Alia. "Iubita mea, iartă-mă, prostul, am greșit. Promit că nu se va mai repeta." Și a încercat să o îmbrățișeze. Ea s-a retras de la el și a spus ferm: "Am depus plângere pentru violență la expertiza medico-legală. Și dacă nu te îndepărtezi din viața mea, voi depune plângere la poliție. Am și martori." Toată casa a auzit cum te-ai comportat în acea zi. Ea a arătat geanta cu lucruri pe care o pregătise de mult și a indicat spre ușă. Alic s-a prăbușit în genunchi, plângând, strigându-și dragostea. Apoi a luat-o în brațe pe Serafima, cerând ajutor de la ea. Serafima îl iubea pe tată, dar își amintea cum a bătut-o în acea zi pe mamă și a început să plângă din nou, alături de Ayla, care striga. Alia i-a amenințat pe soț că va chema poliția și i-a arătat din nou ușa. Alic o privea pe Alia, gândindu-se la cum s-a schimbat, cum a început din nou să lucreze. A fost nevoit să plece, sperând că se va întoarce din nou în viața lor. O va convinge din nou, căci Alia încă îl iubește, era sigur de asta și nu avea nicio îndoială de neatractivitatea sa. Dar Alia era fermă ca o piatră, știa că îi va fi greu să crească copiii singură, dar se va descurca, pur și simplu nu avea dreptul moral să facă altfel. Alic a asediat-o mult și insistent, dar apoi, când a realizat că nu își va schimba decizia, a venit să se despartă de ea și de copii. A spus că pleacă în Kazahstan cu un prieten. Era prea greu pentru el să răspundă întrebărilor celor din jur despre despărțirea de Alia, așa s-a întâmplat. Alic a plecat, iar Alia, suspinând de ușurare, și-a îndreptat umerii și a început să trăiască mai departe, acum cu 2 copii în brațe. De la plecarea lui Alic, care a avut loc în septembrie 1973, au trecut aproape 3 luni. El nu a renunțat la speranța de a-i tot inima soției și îi trimitea scrisori lungi, cerându-i iertare și apelând la rațiunea ei. Alia a fost neclintită, a continuat să lucreze, fetițele creșteau. Serafima avea aproape 6 ani, iar Ayla urma să împlinească 2 ani. Fiica cea mică se îmbolnăvea frecvent de răceli, dar era o fetiță activă, a început să meargă și să vorbească de vreme. Îi era dor de tată și o urmărea pe mamă, întrebând mereu: "Unde este tata? Unde este tata?" Alia îi explica răbdător că tata a plecat departe să câștige bani și altele. Astfel de răspunsuri nu o mulțumeau pe Ayla și continua să întrebe din nou și din nou. Apoi, răbdarea Aliei a cedat și ea, înjurând, i-a răspuns fiicei: "Tata tău s-a dus cu Manda."
Ayla a acceptat imediat acest răspuns și l-a considerat satisfăcător. Acum, la întrebările prietenelor Aliei, unde este tatăl ei, fetița, suspinând, răspundea, s-a dus cu Manda și începea să râdă împreună cu toți. Serafima îi era și ei dor de tată, dar era un copil ascultător și răbdător, spre deosebire de surioara ei neastâmpărată, care cerea mereu ceva. Serafima desena foarte bine, a învățat să citească de vreme și aproape nu cerea atenție. Nu era un copil, ci un aur. Odată, Alia, în ziua ei liberă, a decis să meargă la magazin, lăsând-o pe Ayla în grija Serafimei. A ieșit din casă până la cel mai apropiat supermarket. Ayla iubea foarte mult apa și tot timpul intra în baie și se spăla direct din cada plină cu apă, pe care trebuia să o umple pentru treburi gospodărești. Cu apa în oraș era în continuare o problemă. Ayla nu pronunța corect a se spăla și spunea a se umăți, și cum nu ajungea la marginea căzii, și-a pus un laian, hotărând să se spele mai bine, apoi s-a plecat din greșeală peste margine și a căzut în apa rece. În timp ce Alia se îndrepta spre colț, aproape că a întors-o, iar magazinul era la o mână distanță, când a simțit brusc în inimă că ceva nu este în regulă și s-a întors cu viteză. Intra în camera copiilor și a văzut-o pe Serafima, care desena liniștită într-un colț. La întrebarea unde este sora, a răspuns că aceasta se odihnește. Alia a deschis ușa băii și a văzut-o pe Ayla, care se zbătea în apă, aproape sufocându-se, cu ochii ieșiți din orbite de frică. Alia a scos imediat fetița plângând din apă, a înfășurat-o într-un prosop și a început să o liniștească, dându-i ceai fierbinte, încercând să o încălzească, rugându-se lui Dumnezeu să nu răcească din nou. Dar Ayla tot s-a îmbolnăvit. Era confuză, cu febră mare, se zbătea pe pernă. Doctorii ridicau din umeri și puneau același diagnostic ca întotdeauna. Alia îi scădea febra, dar aceasta revenea din nou și din nou. După ce a fost înțepată cu penicilină, slăbită, Ayla continua să fie bolnavă. Și după 3 zile, dintr-un motiv oarecare, piciorul ei stâng a început să coboare. Ayla nu putea să meargă și nici să se așeze pe oliță din cauza durerii și doar plângea în brațele mamei. Alia a fost nevoită să-l cheme urgent pe Alic, care a venit imediat acasă la prima ei chemare. Apoi Alia și Ayla au fost transportate de urgență cu elicopterul la spitalul raional. Alic a rămas acasă cu Serafima. La spital, au fost plasate într-o boxă separată, iar diagnosticul încă nu era stabilit. Ailei nu-i mai rămăsese puterea să plângă tare, se plângea de durere, iar piciorul ei continua să nu-i permită să meargă la oliță, așa că trebuia să meargă în pantaloni ca o fetiță mică. Alia nu-și lăsa fiica din brațe și mergea cu ea prin cameră, legănând-o și cântându-i cântece de leagăn. Au intrat asistentele, spunând că acum îi fac analizele Ailei, iar voi să rămâneți în salon. Apoi, smulgând-o pe fiică din brațe, au închis-o pe Alia în boxă și au dus-o pe fetița plângând pe coridor. Alia a bătut cu pumnul în ușă și a cerut să o elibereze. După un timp, au adus-o pe Haile, care zăcea cu fața udă de lacrimi. Pentru a stabili un diagnostic corect, fetiței i s-a făcut o puncție a măduvei spinării. Diagnosticul s-a dovedit a fi teribil poliomielită. Fie că au făcut o vaccinare greșită împotriva ei, fie că, dimpotrivă, nu au făcut-o la timp, pentru că fiica era mereu bolnavă, nu se știa. Dintr-un motiv oarecare, dosarul medical al fiicei a dispărut într-un mod ciudat la registratură în policlinica din acel mic oraș, unde Alia locuia cu copiii. După o lună, au fost externați, luați sub observație și li s-a spus să se împace cu situația. Bine că a rămas în viață, iar poliomielita și-a lăsat amprenta doar pe piciorul stâng. Inima se află, de asemenea, pe partea stângă, și dacă ar fi fost puțin mai sus, ar fi fost sfârșitul. Alic era serios în fața problemei iminente, tot timpul repeta că nu-și va părăsi soția și copiii și că acum totul va fi diferit. Ce altceva îi mai rămânea Aliei decât să-și accepte soțul înapoi? Trebuia să-și trateze fiica, despre care nu se știa dacă va putea merge vreodată. Și viața Aliei a devenit și mai sumbră, plină de muncă și gris. Ayla a fost dusă prin sanatorii, spitale, a fost arătată medicilor de renume, iar toate forțele și resursele au fost dedicate pentru a-i ușura cumva suferințele. Petrecând aproape toată copilăria în instituții medicale, Ayla a ajuns să urască teribil locurile publice, grădinițele și taberele de pionieri. La fiecare despărțire de mamă, ieșea în fiecare zi la poartă și aștepta să o vadă, ca pe o minune. Și totuși, eforturile Aliei în lupta cu boala Ailei nu au fost în zadar. Treptat, în timp,
Fiica a început să meargă. Deși foarte șchiopăta, piciorul stâng nu se îndoia la genunchi și era întors pe lateral. În zilele scurte, când stătea acasă, nu în spitale, fetița, ca și ceilalți, mergea la grădiniță, se juca în curte. Copiii o tachinau, o supărau, inventau porecle. Alia suferea văzând toate acestea, dar înțelegea că copiii pot fi foarte cruzi în naivitatea lor. Apoi cresc și mulți se simt rușinați. Ayla creștea ca o spinoasă, nu ierta ofensele, se arunca asupra celor care o supărau, chiar și asupra celor mult mai mari decât ea. Așa își demonstra dreptul la existență în fața celor din jur. Alia lucra toată ziua. Era nevoie de mulți bani pentru tratamentul fiicei, iar Alic continua să trăiască în plăcerea lui. Tot timpul cerea să-i mai nască alți copii, iar soția îi arăta pe fiică și îi spunea să o vindece mai întâi, iar apoi să vedem. Apoi, dintr-o dată, rudele lui Alic au venit în vizită, frații lui mai mari și mai mici, sora. Alia i-a primit pe toți cu ospitalitate, deși din neștiință, i-a hrănit pe toți cu sarmale cu carne tocată și porc. Alic mergea și râdea, șoptindu-i soției că mănâncă de parcă ar fi fost la o masă de sărbătoare. În fața rudelor, Alic aproape că nu se apropia de Ela, se furișa înainte de culcare, când fiica dormea deja, se apropia și o săruta, iar ziua, când fetița se lipsea de tată, el trebuia să-i spună să se îndepărteze. Dintr-un motiv oarecare, nu era obișnuit să-și arate sentimentele față de copil în fața rudelor mai mari. Așa erau obiceiurile ciudate. În curând, rudele s-au întors la casele lor, iar totul a revenit la normal. Alia a adus din nou fiica la sanatoriu în Evpatoria, la Marea Neagră. De fiecare dată când era în spitale sau în sanatorii și vedea alți copii, care erau și mai afectați de boală decât Ayla, îi mulțumea lui Dumnezeu că fiica ei, măcar, putea să meargă după toate acestea. Copiii din jur erau unii în scaune cu rotile, alții pe cârje, unii zâmbeau absent și lăsau saliva, pe lângă imobilitate. Suferințele copiilor o întristau atât de mult pe Alia, încât plângea de fiecare dată când îi vedea, deși era timpul să se obișnuiască cu nedreptatea vieții, care lovește în cele mai dragi lucruri ale oamenilor, în copiii lor. Serafima a împlinit 7 ani și a început clasa 1. Fetița creștea isteață, învăța excelent, iar profesorii nu se mai săturau de ea. Cât timp Alia a fost plecată cu Ayla, Alic mergea cu mândrie la întâlnirile școlare ale fiicei și se mândrea cu Serafima și cu succesele ei. De asemenea, ea desena minunat, scria litere și cifre cu un scris caligrafic în caietul ei școlar. Alia se putea baza complet pe Alic, că sub supravegherea lui Serafima va fi hrănită, se va culca la timp și nu va rata cursurile. Pentru asta, Alia putea să ierte aproape totul soțului. Viața continua, în ciuda tuturor. Copiii creșteau. Alia și Alic lucrau, între ei, ca și înainte, aveau certuri și neînțelegeri. Dar asta era nimic în comparație cu boala Ailei, iar Alia suporta totul de la soț. Odată, când Serafima o lua pe sora mai mică de la grădiniță, era una dintre acele luni rare pe care fetița le petrecea acasă, nu în spitale. Ayla se oprea din când în când pe drum și se juca în nisip sau își lega șireturile. Deodată, privirea fetiței a căzut pe ceva strălucitor pe marginea drumului. Ayla a ridicat obiectul de pe pământ și a strigat cu entuziasm: "Am găsit un inel pentru mami." Inelul era din aur, cu un mare alexandrit violet, înconjurat de mici picături în formă de petale. Găsirea stăpânei inelului nu era posibilă, iar Alia a păstrat bijuteria, spunând că, când Ayla va crește, o va purta ea însăși. Dar fiica repeta: "Nu, este al tău." Așa că Alia a avut pentru prima dată în viață un inel de aur, căci niciunul dintre cei doi soți nu s-a sinchisit să-i ofere un inel. Timpul a trecut, iar când Ailei i s-au împlinit aproape 7 ani, au dus-o într-un centru ortopedic pentru copii în Ashgabat. Acolo, în sfârșit, s-au apucat să-i facă o operație la genunchi și pe lateral la picior, pentru ca piciorul să înceapă în sfârșit să se îndoaie și să se întoarcă la loc. Alia a fost trimisă acasă. Cu părinții se putea sta în spital doar până la 5 ani. Operația a decurs cu succes. Fiica s-a trezit din anestezie și l-a văzut pe mami, care se apleca peste ea cu un ursuleț de pluș, de care Ayla nu s-a despărțit mult timp și pe care l-a purtat peste tot cu ea prin spitale și sanatorii. Operația a dat roade. Genunchiul de la picior a început să se îndoaie, piciorul s-a întors drept. Dar șchiopătarea a rămas din cauza faptului că era mai scurt cu 2 centimetri, iar piciorul tot se clătina, nepermițând copilului să meargă normal.
Dar îmbunătățirile erau evidente și îi dădeau putere Aliei. Asta înseamnă că face totul corect și Ayla se va face bine și va putea să alerge și să sară, ca toți copiii sănătoși. Cât timp Ayla a stat în spital, Alia a primit vestea despre moartea tatălui și a zburat urgent în Altai pentru înmormântare. Nu erau bilete de avion, era vară, sezon de vacanțe. A trebuit să aștepte la aeroportul din Ashhabad o zi întreagă, până când, în sfârșit, a reușit să zboare cu escale în Barnaul. Dar Alia tot nu a ajuns la timp, iar tatăl a fost înmormântat fără ea. Acolo, la cimitir, Alia stătea la mormântul tatălui, punând flori pe dealul acoperit cu pământ proaspăt. Lacrimile curgeau în șuvoaie pe fața ei. Deși nu a crescut împreună cu tatăl, simțea o legătură invizibilă cu el. După ce a stat 3 zile în casa mamei vitrege, care era și ea îndoită de durere, Alia a plecat în satul natal, ca de obicei prin Beigrekseca. Mai întâi trebuia să-și viziteze iubita Galinca. Mama vitregă i-a cerut la despărțire iertare pentru tot ce a fost rău și a rugat-o să o viziteze și să vină neapărat în vizită cu copiii. Alia s-a despărțit cu inima grea și a ieșit repede din casă. Nu-i păstra ranchiună mamei vitrege, căci aceasta nu a crescut-o pe Alia, nu i-a luat o bucată de pâine și era, în felul ei, nefericită. A avea un copil bolnav este o povară grea pe inimă. Acum Alia a aflat despre asta din plin. Împreună cu Galinca au mers în sat. S-a oprit la mătușa mai mare a Aliei, Ecaterina, sora lui Galinca, care a fost întotdeauna o gazdă primitoare și a primit toată familia în casa ei plină de bunătăți, în ciuda faptului că avea o gospodărie mare și 6 copii. Femeile au mers împreună la cimitir să o viziteze pe bunica Lidia și pe bunicul Alexei, care au stat întotdeauna în cimitir unul lângă altul, așa cum au trăit toată viața plină de încercări și dificultăți. Mătușile s-au întors, iar Alia a rămas în continuare la mormintele rudelor și vorbea cu bunicul și bunica. Alia avea doar 3 zile la dispoziție. Trebuia să se întoarcă urgent în Ashhabad la fiica ei, pentru a ajunge la externare și a o lua personal pe Ayla din spital acasă. Ayla se recupera rapid după spital. Ea se ridica deja singură și mergea încet. Se îndoi de genunchi cu entuziasm și le arăta tuturor. După 5 ani în care piciorul nu s-a îndoit, fetița s-a obișnuit atât de mult cu asta, încât uneori, din obișnuință, continua să meargă cu piciorul drept. Și faptul că piciorul s-a îndreptat în sfârșit, iar nu se uită pe lateral, îi se părea un fel de minune. Încântată, Alia își imagina deja cum fiica se va ridica în cele din urmă pe picioare, șchiopătarea va dispărea complet și va fi din nou un copil normal, alergând și sărind printre semenii ei. Familiei li s-a oferit un apartament nou cu 3 camere pe aceeași stradă ca înainte, doar la capătul ei, într-un bloc cu 3 etaje, la parter. S-au mutat cu toții, deși le-a fost dor de vecinii din curtea lor prietenoasă. Fetele mergeau la început acolo să se joace cu copiii, neputând să se obișnuiască cu noua casă și curte. În ianuarie 1979, Ailei i-au împlinit 7 ani. Înainte de 7 ani, nu se lua pe atunci la școală, iar în septembrie, când a împlinit 7 ani, a început clasa 1. În clasă erau vreo 40 de copii, nu mai puțin. În jur erau copii din grupul pregătitor al grădiniței, unde mergea Ayla și alți copii. Școala era bună, profesorii erau pedagogi pricepuți și puternici. Ayla era din fire nu o fetiță proastă, dar era leneșă. Poate pentru că era obișnuită să-și petreacă cea mai mare parte a vieții legată de pat. A învățat să citească de la sora ei mai mare încă de la 5 ani, așa că să asculte cum ceilalți copii citesc pe silabe și mormăie, îi era plictisitor. Să scrie linii și bucle, încet și uniform în caiet, unui copil neliniștit nu-i plăcea. Instantaneu desena linii sălătărețe și zigzaguri, închidea caietul cu satisfacție. Comportamentul fetiței la școală nu era deosebit. Se certa mereu cu cineva, vorbea cu profesorii, spargea geamuri și trăgea cu praștia. Era un copil neastâmpărat. Profesorii ridicau din umeri și spuneau capabilă, dar nu era Serafima. Alia nu cerea de la fiica ei mai mult, doar să nu se îmbolnăvească. În schimb, Alic era extrem de supărat. Îi dorea încă un copil minune, ca ea, precum Serafima, să primească diplome, ca el să stea mândru la întâlniri și să asculte laudele la adresa fiicei, familiei și la adresa lui personal. Dar Ayla nu-i oferea nicio șansă. Viața în gospodărie se stabiliza treptat, dar în viața lor de familie, în ciuda acestui lucru, nimic nu se schimba. Alic se comporta în continuare rușinos. Acum venea adesea acasă beat de la muncă, iar asta ducea inevitabil la scandaluri și bătăi.
Ayla a învățat deja să-și dea seama după aspectul tatălui dacă va fi astăzi o bătaie acasă sau nu. Se punea mereu între părinți în momentele periculoase. La început o ajuta, dar apoi și ea zbura, ca un pui, în direcția opusă, împinsă de mâna nemiloasă a tatălui. Serafima, înțeleaptă, prefera să nu se amestece și, doar smulgând-o pe surioara ei din mormanul de moloz, o trăgea cu forța pe Ayla, care se împotrivea și striga, în camera ei. Așa a continuat o vreme destul de lungă, iar într-o zi, când Ayla avea aproape 8 ani, s-a întâmplat ceva cu adevărat teribil. Serafima era la o prietenă. Mama a lăsat-o să rămână peste noapte. Ayla tocmai venise de afară, toată murdară și răvășită. Mama a băgat-o în baie, iar când tatăl s-a întors de la muncă, ca de obicei, sub influența alcoolului, a mers direct în bucătărie, purtându-și încălțămintea, fără să se dezbrace și fără să-și spele mâinile. Apoi a deschis o oală cu borș și a început să sorbă zgomotos cu polonicul direct din oală. Alia nu a mai suportat și a propus să-și toarne în farfurie, zicând că nu este singur și borșul s-ar putea să se strice. Cine să-l verse mai târziu? Porcilor? Alica a sărit chiar. M-ai numit porc? Și când a aflat că Serafima doarme fără permisiunea lui, s-a enervat și mai tare. Și a început totul. Ayla a ieșit din baie, iar ochii ei au văzut o scenă teribilă. Tatăl, cu pupilele lui înfuriate și pline de sânge, se afla în mijlocul verandei și o bătea pe mamă cu un lemn din stiva de lemne, pe care el însuși o adusese pe verandă pentru a încălzi tavanul din baie pentru baie. Sângele stropșea în toate direcțiile, mama își proteja capul cu mâna, în timp ce soțul o lovea cu lemnul pe spate, pe mâini, pe cap, fără să se uite unde. Ayla, în stare de șoc, nu putea să se miște din loc din cauza vederii sângelui și doar striga cu o voce de necontrolat, până când mama a strigat să cheme vecinul de vis-a-vis. Ayla a bătut zgomotos la ușa vecinului, până când vecinul, unchiul Colia, a deschis și a venit să-i ajute. Nicolae l-a tras pe Alic de la soție, care zăcea în sânge, aproape inconștientă. Alic a ieșit în întuneric, în timp ce ei îi acordau ajutor. Alia a fost dusă la spital cu ambulanța. Pe cap și pe mâna cu care își proteja capul avea răni grave, i s-au făcut cusături și a fost internată. Alela și Serafima au fost temătoare să apară acasă în zilele în care mama a stat în spital și au dormit la prietena mamei, luând cu ele doar rechizitele școlare și o schimbare de haine. După școală, fetele o vizitau pe mama în fiecare zi. După vreo 3 zile, Alica a apărut în salon. Era îmbrăcat în halat alb cu flori și, direct de la ușă, a căzut în genunchi și a început să se târască spre Alia, care se apăra cu același buchet de flori de soțul ei, speriată. Ayla striga în toată spitalul, ca o nebună, și se părea că se întoarce din nou în acea seară, când tatăl ei a încercat să-și omoare mama. Se întreabă unde erau în acel moment poliția și alte organizații sociale? Alia a scris numeroase plângeri, care apoi au fost trimise liniștit în coș, până când, într-o zi, o persoană cu inima bună, un angajat al poliției, i-a spus un lucru. Nu ești căsătorită cu el. Este un om complet străin pentru tine. Căsătorește-te cu el, iar apoi dă-i divorț, și atunci va trebui să luăm măsuri pentru a proteja fosta soție de pretențiile și bătăile fostului soț. Așa a fost în realitate, sau Alia a înțeles în felul ei, dar a acceptat asta ca pe o soluție salvatoare. Odată în plus, Alic a cerut iertare, iar Alia i-a propus. Ascultă, hai să ne căsătorim? Alic, onorat, a fost de acord cu bucurie. I-a plăcut că soția îi propune ceea ce el pierduse de mult speranța. De fapt, din cauza că nu erau căsătoriți, Alic a fost nevoit să o adopte pe propria lui fiică. O vreme, Ayla a fost înregistrată pe numele primului soț al Aliei, de care i-a păstrase numele. Soții s-au căsătorit, iar Alia a luat chiar numele lui Alica apoi. După o lună, Alia a depus cererea de divorț. Notificările de la tribunal pentru soț veneau la aceeași adresă. Alia le rupea și le arunca în focul titanului. Apoi, au fost divorțați cu succes în absența soțului din cauza neprezentării acestuia la ședințele de judecată. Alia a așteptat cu răbdare prima deraiere a lui Alic și un alt scandal. Nu a trebuit să aștepte mult. Alia, bătută, a scris o plângere la poliție, iar Alic a fost închis timp de 15 zile. Șocat de trădarea soției, Alic a aflat cu uimire că, de câteva luni, el și soția erau deja divorțați și dacă nu va înceta să-și bată joc de acum fosta soție, va avea de-a face cu o pedeapsă reală. Îndrăzneață,
Alia a încetat să-i mai gătească fostului soț și să facă curățenie în casă, pentru că soțul mergea în încălțăminte și lăsa mizerie peste tot. Spăla doar hainele pentru fiice și pentru ea, gătea puțin și pentru o singură masă. Fostul soț se plângea tuturor că este neglijent și că în casă nu este nimic de mâncat. Dar Alia nu-i mai păsa. Lui Alic i s-a dat un apartament cu o cameră într-o clădire din apropiere. În absența Aliei, a scos din casa lor canapeaua, 2 fotolii și un magnetofon, a luat vase bune și frigiderul, lăsându-le milostiv doar canapeaua, pe care el însuși o strica, stând pe ea zile întregi și scuturând cenușa direct pe podea sau în pat. După ce Alic a plecat, întreaga familie a respirat în sfârșit ușurată. Ce mobilier, ce casă distrusă, toate acestea se pot recupera. Alia și fiicele au mers la frizerie, s-au tuns toate scurt. Numai Ayla, care avea deja 9 ani, îi părea rău să-și taie părul, pentru că toată copilăria ei a fost mereu cheală, deoarece în spitale, fără a complica lucrurile, pe toți îi tundeau pentru a preveni păduchii. Dar Ayla, din solidaritate cu mama și sora, s-a tuns totuși. Mama i-a permis să-și ia o pisicuță, pe care fetița a numit-o imediat Multe și o purta peste tot cu ea. A căutat și s-a bucurat, pentru că iubea foarte mult animalele, pe care tatăl nu le suporta. Alic nu mai putea face nimic, pentru că își pierduse influența asupra familiei. Sub influența alcoolului, putea veni la ușa apartamentului Aliei și al copiilor, plângând și cerând ca Alia să-i permită să moară lângă copii. Acest circ a continuat până când frații lui au venit din Dagestan și l-au dus cu forța cu ei, spunând că mama este bolnavă, vrea să-și vadă fiul rătăcitor și trebuie să plece. După ce s-a despărțit și a spus că se va întoarce, Alic în sfârșit i-a lăsat în pace și a plecat în patria lui, pentru a dispărea cu bucuria tuturor, Alia și copiilor, timp de 7 ani lungi. După plecarea lui Alic, viața Aliei și a copiilor ei a devenit mult mai liniștită și mai ordonată. Vara, Alia și fiicele au plecat în vacanță în Altai, mai întâi vizitând-o pe mama vitregă a Aliei, Natalia, în Barnaul. Nina era deja o fată complet adultă, deși în continuare cu probleme mentale, iar el o iubea din toată inima, probabil pentru că fetița era, ca și ea, o victimă a sorții. Apoi au mers în bisc la mătușa Galina, care a negociat la muncă, iar toți, inclusiv mătușa Galina și fei ei, au plecat în sat cu un întreg convoi de camioane. Camioanele erau încărcate cu cărămidă și trebuiau să transporte încărcătura chiar pe lângă satul lor natal. Ayla și mama au stat în primul camion și pe tot parcursul drumului l-au distrat pe șofer cu cântece. Călătoria a fost foarte veselă și memorabilă. În sat, la 3 zile după sosirea oaspeților, au început ploile și noroiul era de nepătruns, la fel ca în copilăria îndepărtată a Aliei. Parcă de atunci, puține lucruri s-au schimbat. Luna de vacanță a trecut repede, era timpul să se întoarcă acasă. Această călătorie a lăsat o amprentă de neșters în sufletul Ailei și o mare de amintiri plăcute pentru toată viața ei. În ciuda anumitor probleme de sănătate și a neînțelegerii și respingerii de către semenii ei sănătoși, Ayla a avut o copilărie minunată. Apropierea mării, care se afla la doar 200 de metri de cele mai apropiate case, vasele de croazieră ancorate, petrolierele cu rezerve de apă pentru nevoile orașului, feriboturile și bărcile, noul și vechiul port, insula cu far pentru nave, toate acestea dădeau un aer de mister și un fel de farmec mistic orașului lor mic. Ayla continua să crească ca o neastă împărată, fără niciun semn de tată, nici măcar bani pentru întreținerea ei nu trimitea. Fetița creștea liberă și ca o pasăre sălbatică. Ayla își adora sora mai mare, Serafima, se mândrea foarte mult cu ea, o urmărea mult timp, cunoștea toți prietenii și prietenele ei numeroase, care veneau adesea la ei acasă. Viața este o chestiune complicată și pentru unii poate fi o mamă bâlândă, iar pentru alții o mamă vitregă. În fața Ailei era o întreagă viață și încă nu se știe ce o așteaptă acolo, în acest misterios și necunoscut mâine. Serafima, în același timp, termina clasa a 10-a și susținea examenele de absolvire. Învăța mereu foarte bine, iar doar în clasa a 8-a a avut puțin de lucru, pentru că tocmai atunci colegul său, Iura, a început să-i acorde atenție și au început să se întâlnească. Iura era fiul unui mare șef de la fabrică. Fetele din clasă erau toate îndrăgostite de el. Acesta era băiatul acela pentru care, încă din prima clasă, la ziua de naștere a Serafimei, 2 fete s-au certat rău. De atunci, băiatul a crescut și pentru toate fetele a rămas un vis inaccesibil. Dar alegerea lui a căzut pe Serafima.
Diriginta le atrăgea atenția de fiecare dată, întrebându-se de ce acest cuplu dulce se ascunde prin colțuri și se comportă separat de restul clasei, ținându-se de mână. Ea o chema adesea pe Alia la școală pentru discuții sau venea împreună cu toți membrii comitetului părinților direct la ei acasă, întrebând-o pe Alia unde, de fapt, se află fiica ei cea mare. Membrii comitetului părinților se uitau cu dispreț în jur, examinându-le locuința modestă. Deși Alia muncea din greu, ca tatălui Carl, nu reușise să-și cumpere un perete sau un colț moale, iar mobilierul din apartament era, să spunem, auster. Alica, la plecare, nu s-a obosit să le ofere copiilor mobilierul de care nu mai avea nevoie, deși Alia i-a cerut acest lucru. Între timp, ea se îngrijea doar de curățenia din casă și ca frigiderul să fie mereu plin, iar mâncarea să fie pregătită. Ea însă și-a experimentat toate plăcerile vieții în sărăcie și, prin urmare, era important pentru ea ca copiii să fie sătui și sănătoși, iar restul era doar praf și descompunere. Diriginta Serafimei îi picta imagini ale viitorului fiicei sale în cele mai întunecate culori. Spunea că, uite, va veni la podol și ce veți face. Alia era o femeie bâlândă și, în loc să le trimită pe toate aceste neamuri la plimbare, le oferea ceai cu plăcinte și era de acord cu totul, promițând că va discuta și va lua măsuri. Când fericita Serafima intra acasă cu ochii visători, venind de la o plimbare cu iubitul său Iura, mama începea să-i facă observații că, vezi bine, a căzut în învățătură și, prin urmare, nu va învăța, nu va obține o educație superioară și va lucra, ca Alia, pe șantiere sau va umbla pe la diverse lucrări, făcând reparații în casele acestor doamne de rang înalt. Dacă vrei să te întâlnești, să vină el la noi acasă. Puteți sta în camera ta și să nu deranjați pe nimeni cu plimbările voastre de mână, îi spunea Alia fiicei sale. Și Iura a început să vină la ei acasă în fiecare seară, iar omniprezenta Ayla le făcea tot felul de neplăceri. Dintr-un motiv oarecare, ea nu putea suporta pe Iura, îi plăcea alt îndrăgostit al surorii mai mari, care locuia în blocul vecin și care nu avea deloc șanse în lupta pentru inima Serafimei. Serafima s-a întâlnit cu Iura timp de aproximativ 2 ani, iar când amândoi au trecut în clasa a 10-a, la începutul anului școlar, între ei a apărut o neînțelegere. Fie că Iura s-a îndrăgostit de o altă fată în timpul vacanței de vară, când a stat la bunica sa în Armavir, fie că observațiile nesfârșite ale părinților și profesorilor și-au spus cuvântul, dar Serafima și Iura nu au mai fost împreună, spre bucuria tuturor. Ayla, văzând suferința surorii, l-a urât și mai mult pe Iuraț când el venea împreună cu ceilalți colegi acasă, pentru că, deși dragostea trecuse, ei încă se întâlneau cu toată clasa. Ayla îi făcea tot felul de neplăceri. În clasă, Serafima s-a împrietenit și mai mult. Se întâlneau în fiecare seară în grupuri și stăteau până la miezul nopții la cineva cu o casă liberă, acolo învățând toate plăcerile vieții de adult, beau și fumau. Așa că Serafima s-a apucat de fumat. Îi povestea toate surorii mai mici, știind că aceasta nu o va trăda niciodată. De asemenea, Serafima și-a ținut un jurnal în care își expunea toate gândurile și evenimentele deschis și fără rezerve. Serafima a dat examenele cu brio. După absolvire, fiica s-a pregătit să plece cu 2 prietene și colege la Universitatea din Leningrad, în Petersburg. Alia nu s-a opus, dimpotrivă, i-a dat bani și tot ce avea nevoie. Visa ca fiica ei să obțină o educație superioară, să învețe o profesie prestigioasă și să devină om. Ea însăși nu avusese această oportunitate. A trăit toată viața singură și putea conta doar pe sine. Tatăl, bunicul și bunica au murit de mult. Nu a avut noroc cu soții, iar copiii erau complet în grija ei. Singurul care o ajuta cumva era Vladimir, care îi trimite lunar constant câte 20 de ruble, în timp ce Alica, odată la 6 luni, putea să-i trimită 3 ruble sau chiar 1 ruble 20 de copeici, ca o ironie la adresa propriei fiice, pe care o iubea să o tachineze cu ruble 20. Se spunea că lucra undeva în patria sa, la un atelier auto. Oficial, câștiga puțin, iar pensia alimentară nu era de unde să fie plătită. Alia se uita cu speranță la fiica ei cea mare, care avea mari abilități și toate premisele pentru a reuși în viață, ceea ce ea nu avusese niciodată. Așa că, la începutul lunii iulie 1909, având în mână un certificat cu note bune și o caracterizare excelentă de la școală, Serafima a plecat cu prietenele să se înscrie la institutul din orașul Leningrad. Serafima și cele 2 prietene ale sale, Masha și Lena, au depus împreună documentele la Institutul de Chimie și Tehnologie din Leningrad. Niciuna dintre ele nu avea un scop clar sau un vis de ce anume acolo și pentru ce. Cel mai probabil,
pentru că acolo era o competiție mică sau ofereau cămin. La început, s-au cazat în apartamentul mătușii lui Mașa. Aceasta trăia și lucra de mult în Leningrad. Era o femeie cu principii morale ferme și convingeri comuniste. Nu era posibil să abuzeze mult de ospitalitatea ei, așa că fetele trebuiau să se înscrie la un institut care oferea cămin. Serafima, una dintre cele trei, a trecut cu succes toate examenele de admitere și s-a înscris la acest institut. Celelalte două au picat la primul examen de admitere și au decis să depună documentele acolo, în Petersburg, la un tehnicum electromehanical. Serafima, fără să stea pe gânduri, și-a retras documentele de la comisia de admitere a institutului și s-a înscris acolo, la acest tehnicum, împreună cu ele. Despre asta, mătușa comunistă nu a ezitat să-i scrie într-o lungă scrisoare Aliei, plângându-se că fetele sunt obraznice, în special nepoata, dar că Serafima i-a plăcut cu timiditatea și rușinea ei. Se spune că omul inteligent caută singurătatea, iar prostul compania. Așa că cele trei prietene erau nedespărțite. Viața de adult în Petersburg îi atrăgea cu toate culorile și promitea perspective tentante. Alia s-a împăcat cu gândul că Serafima va studia nu la institut, ci la tehnicum. Principalul era să studieze. Iar după absolvire, putea lucra și continua să studieze la seral. Mama trimitea regulat, în fiecare lună, fiicei sale la Leningrad pachete cu produse și transferuri de bani, la început câte 100 de ruble, apoi și mai mult. Ea accepta orice muncă, pe lângă cea principală, lucra la negru, punea gresie, tencuia, lipea tapet în apartament diferitelor șefi sau pur și simplu la oameni înstăriți care își permiteau să angajeze oameni pentru reparații, în loc să se murdărească singuri. Alia își repeta tot timpul că doar să învețe fiica, doar să devină om. Fiica mai mică, Ayla, învăța în clasa a 6-a. A început treptat să se comporte mai bine, deși se întâmpla de toate. Din apartamentul pe care Alia îl primea împreună cu Alica, s-au mutat într-un altul, într-o nouă clădire, într-un cartier care se construia rapid. La Alia, în acel apartament, din când în când apăreau bărbați, natura își spunea cuvântul. Dar dintr-un motiv oarecare, nu avea noroc cu ei. Ayla de fiecare dată îi întâmpina pe fiecare cu ostilitate. Unul a rămas 6 luni. Lucra electrician la SMU-2, era puțin mai tânăr decât Alia și nu era căsătorit. Odată, el schimba instalația electrică în vechiul apartament, iar Ayla, răutăcioasă, a aprins lumina din greșeală. Blestemând, a căzut de pe taburet. Timpul a arătat că Ayla avea un simț al intuiției pentru oamenii răi. Plimbându-se cu o prietenă seara, a observat foarte des cum el însoțea o tânără fată, plimbându-se cu ea îmbrățișați. Ayla nu i-a deschis ochii mamei, pentru a nu o răni, o compătimea din toată inima. Dar adevărul, în cele din urmă, s-a descoperit, iar lucrurile electricianului au fost scoase afară. El s-a căsătorit cu acea fată și, în curând, se plimbau deja cu un cărucior. Aliei era dureros și supărător, dar așa este viața. De aceea, mutarea în noul apartament a fost o binecuvântare pentru amândouă. În vacanțele de iarnă, Serafima a venit, crescută, la modă, cu părul scurt, ca o adevărată fată de oraș. Ayla o urma ca un câine, privindu-o cu ochi îndrăgostiți. Mamei, Serafima îi povestea despre succesele sale la învățătură, despre faptul că trăiesc împreună cu prietenele în camera căminului. Alia nu se mai sătura de fiica ei cea mare. Toată nebunia părea să fi dispărut. Fata învăța. Ce altceva își putea dori o mamă? Acum îi trimitea fiicei câte 150 de ruble, continuând să adune în fiecare lună pachete pline cu carne conservată, lapte condensat, bomboane, ceai și zahăr. Așa a continuat aproape 3 ani. Ailei îi era deja 15 ani, când a venit o scrisoare lungă de la mătușa din Petersburg. Aceasta le anunța că pe toate cele 3 prietene le-au dat afară din tehnicum din cauza absențelor sistematice la cursuri. Au picat examenele, iar, prin urmare, au fost expulzate din cămin, iar acum învață cu toții la o școală profesională de construcții, de la care le-au alocat o cameră în cămin. Ele își risipesc viața prin baruri și duc o viață imorală de leneș. Alia a fost îngrozită de cele citite. Cu o zi înainte, primise o scrisoare de la Serafima, în care aceasta îi spunea că totul merge bine la școală. A cerut să-i trimită încă 200 de ruble pentru un palton, spunând că al ei s-a uzat complet. Aici toată lumea se îmbracă la modă. Până la urmă, este a doua capitală, nu e de glumit. Alia îi trimisese aceste bani chiar ieri.
Și acum, ca un trăsnet din cer senin, vestea că fiica învață la o școală profesională de construcții. Mamei ei s-a întunecat în fața ochilor. Nu cumva fiica repetă soarta ei și va trebui să se târască prin toaletele murdare ale oamenilor bogați, punând gresie în ele, sau va tencui până la epuizare în diverse SMU2. Furioasă, Alia a cerut fiicei să aibă o discuție la oficiul poștal local, la adresa pe care i-a comunicat-o cu amabilitate în scrisoarea ei tocmai mătușa lui Mașa. După 2 zile, discuția a avut loc. Serafima o ruga cu lacrimi să o ierte. Spunea că va încerca să termine școala profesională cu diplomă roșie și că deja în vara aceasta va intra fără examene la Institutul de Construcții. Ce altceva putea face Alia decât să-i mai ofere o ultimă șansă fiicei sale neascultătoare? Din școala profesională, cele 3 prietene au fost absolvite cu certificate că au urmat cursul de studiu. Ele nu au reușit nici măcar să obțină diplome obișnuite din cauza absențelor lor. Toate cele 3 fete, care au învățat bine la școală și au avut toate șansele să reușească în viață, nu au obținut nici măcar diplome de specialitate sau tehnice. Lena s-a întors acasă și s-a căsătorit cu bine. Mașa a rămas în Petersburg și s-a căsătorit cu un băiat din regiunea Rostov. El lucra deja și avea perspective să primească în viitor un apartament de la întreprindere în Leningrad. Numai Serafima, ca o rătăcită, se zbătea în spațiul liber, fără să lucreze, fără să învețe, fără să se căsătorească. A încercat să se întâlnească cu fratele acelui băiat care s-a căsătorit cu Mașa. Chiar a mers la el în mine în orașul din Rostov, unde locuiau părinții lui. Dar acolo nu s-a integrat, iar între ei nu s-a legat nimic. De la mamă, Serafima a primit o scrisoare prin care îi se spunea să se întoarcă acasă și să-și găsească un loc de muncă, că mama îi va trimite bani pentru drum, pentru ultima dată. Serafima ar fi putut să-și găsească un loc de muncă în Petersburg, dar gustul vieții fără griji și lipsa dorinței de a schimba ceva în ea și-au spus cuvântul, iar în anul 1988, Serafima, fără să aibă nimic, s-a întors acasă, spre rușinea Aliei, fără nimic, purtând în continuare un palton vechi și câteva haine la modă, dar uzate. Toți banii pe care mama i-a trimis-o în tot acest timp au fost cheltuiți pe o viață frumoasă, în care nu era nevoie să lucreze, să umble noaptea prin baruri și să doarmă ziua, în loc să meargă la școală sau să lucreze, ca toți ceilalți din jur. Serafima s-a întors acasă fără nicio umbră de regret. Aceasta nu mai era fosta fetiță ascultătoare a mamei, dar toate acuzațiile mamei de minciună și că a tras-o de nas timp de 3 ani, fiica le-a ignorat, spunând: "Da, voi câștiga și îți voi da toți banii tăi. Ce mare lucru!" Alia nu putea să-i transmită că banii necheltuiți îi erau dragi pentru că fiica și-a distrus viața cu propriile mâini. "Iată-mă, sănătoasă, am mâini și picioare. Nu-i nimic, voi merge la muncă și îți voi da tot," continua să repete Serafima. Și chiar s-a angajat la fabrică, a început să câștige și, desigur, nu se gândea să-i returneze mamei nimic. Nici mama nu-i cerea acest lucru, doar să fie ocupată. Sâmbăta, Serafima, machiată, în fustă la modă cu o fanta lungă pe spate, mergea la discoteca locală. Își făcea cunoștințe cu băieții locali și veniți. În general, se comporta de parcă nu ar fi plecat niciodată din Petersburg. În curând, s-a întâlnit cu un băiat simpatic, care era cu 3 ani mai mare decât ea. El lucra și el la fabrică, dar în alt atelier, era căsătorit, dar nu mai locuia cu soția, deși avea un băiețel mic. Eugen s-a mutat de la soție la părinții săi, la 2 case distanță de familia sa. La Alia, atmosfera a fost tensionată la început, dar apoi totul a intrat în normal. Ayla învăța în clasa a 9-a și deja termina al 2-lea trimestru, așteptând vacanțele de iarnă pentru a se odihni de învățătură. Atunci, dintr-o dată, pe vechea lor adresă a venit o telegramă. Deoarece în oraș toată lumea se cunoștea, telegrama le-a fost adusă la noul apartament. Textul conținea următoarea informație: "Plecam atunci. Așteptați-mă. Tata." Răvășită, Alia a așteptat-o pe Ayla de la școală și i-a dat telegrama, spunând că se pare că vine tatăl tău rătăcitor. Ailei urma să împlinească în curând 16 ani. Rămânea încă rebelă și mândră, iar pe deasupra se adăuga și vârsta de tranziție. Fata îi răspundea adesea mamei, se certa cu ea pentru orice motiv. "Și nu te-ai putea duce în pădure, tata?" a strigat Ayla cu furie, atât în gând, cât și cu voce tare. Imaginile trecutului îi arătau tatăl monstru, care o bătea pe mamă, cum o temea mortal, cum el stătea pe canapea, bătea ceaiul său și fuma chiar în casă, fără să se ridice din pat.
Alia nu o susținea pe fiică în acest sens, repetându-i din nou și din nou: el este tatăl tău. Nu contează ce s-a întâmplat între noi, dar ești fiica lui și are dreptul să te întâlnească. Ayla refuza și striga că nu se va întâmpla niciodată. Dar în viață, totul se întâmplă altfel decât ne dorim. La doar 2 zile după aceea, când ea stătea la școală la ora de engleză, cineva a bătut ușor la ușa sălii, iar în deschidere a apărut capul unui bărbat cu o înfățișare colorată. Fără nicio urmă de jenă, a cerut permisiunea învățătoarei ca fiica lui, Ayla, să iasă la el. Ea a înghețat sub privirile colegilor, apoi, cu reluctanță, s-a ridicat și a ieșit. O simțea cum o cuprinde un sentiment inexplicabil, voia să plângă cu voce tare. Tatăl a deschis brațele și, oricât s-ar fi împotrivit fiica, el a îmbrățișat-o și cu lacrimi în ochi spunea cât de mare și frumoasă a crescut. Stăteau în coridorul școlii, îmbrățișați și plângeau, fiecare pentru sine. După o oră, Ayla nu s-a mai oprit la școală, ci, luându-și geanta cu cărți, l-a dus pe tatăl ei acasă. Acasă nu era nimeni în acel moment, toți erau la muncă. Încălzind prânzul pregătit de mamă, Ayla l-a hrănit pe tatăl ei. Ei bine, ei nu-i mai intra nimic în gât. Nu înțelegea ce se întâmplă cu ea. Supărarea era imensă. Dar iată-le acum stând în fața ei și mâncând supă, de parcă nu ar fi plecat nicăieri în tot acest timp. Desigur, Ayla își iubea tatăl, dar ea însăși nu-și dădea seama de asta. Îi punea întrebări, întrebându-le de ce nu a dat niciun semn de viață în tot acest timp. Tatăl a spus că a stat 1 an în închisoare, unde a fost dus pentru neplata pensiei alimentare, că nu a putut plăti, deoarece mai avea încă 3 copii și era foarte greu, a doua soție nu lucra și toate celelalte. Ayla nu înțelegea nimic din toate aceste întrebări. Tatăl a prezentat totul astfel încât să fie nevoie să-l compătimească, căci prima soție l-a dus pe acest nenorocit în închisoare cu cererile ei. Seara, Alia s-a întors cu noul ei soț, apoi a venit de la muncă Serafima pe motocicleta lui Eugen. Văzându-le pe Alica, sora a sărit în brațele lui strigând tati, cu glasuri pline de bucurie. Alica, emoționat, a lăcrimat, îmbrățișându-și fiica cea mare, și tot repeta cât de mult i-a fost dor de toți și cât de vinovat se simțea. Alia a ascultat cu un zâmbet, dar nu l-a întrerupt. De mult nu-i mai era frică, mai ales că acum nu era singură și avea un bărbat. Alica le-a povestit la cină despre scopul vizitei sale. Spunea că mama este bolnavă, aproape pe moarte, și are o singură dorință să-și vadă ultima dată nepoata cea mare. Vrea să o ducă pe Ayla la el acasă în Dagestan pentru vacanțele de iarnă. Alia a fost de acord, spunând doar că fiica trebuie să se întoarcă acasă la sfârșitul vacanțelor, întreagă și nevătămată. La doar 2 zile, vacanțele mult așteptate au început, iar Ayla și tatăl ei au pornit la drum. Pe drum, tatăl a cumpărat Aylei cadouri, o jachetă la modă, un magnetofon Vesna, o mulțime de deodorante și alte lucruri mici, de care fetele de vârsta ei erau atât de atrase, mai ales pe atunci. Astfel, el și-a câștigat definitiv dragostea și încrederea ei. Ajungând la destinație, într-un sat montan din Dagestan, Ayla a cunoscut a doua familie a tatălui ei. Soția lui avea doar 25 de ani și era mai mare decât Ayla cu doar 9 ani. Părul ei era strâns într-un coadă cunoscută, iar în față se vedea deja o șuviță albă, pe care o vopsea din când în când cu hena. Avea 3 copii. 2 băieți de 6 și 5 ani și o fetiță de 1 an și jumătate. Când s-a întors acasă după divorț, l-au căsătorit imediat cu o fată de 18 ani, deși el avea deja 35. După 7 ani, tânăra fată părea mult mai în vârstă, se pare că viața cu Alica nu era deloc ușoară. Bunica era sănătoasă și nu dorea deloc să se întâlnească cu nepoata cea mare, așa cum a descris Alica în conversația cu Alia la întâlnire, când tatăl a adus-o în casa părinților, ea a îmbrățișat fetița ca și cum ar fi văzut-o ieri. Regulile din sat erau stricte. Femeilor nu le era permis să discute deschis cu bărbații pe stradă, iar dacă ieșeau din casă, o făceau doar strict pentru treabă. În sat domnea sexul masculin. Aici și acolo, bărbații stăteau, unii la muncă, alții fără, în cercuri cu prietenii, și se jucau cu cheile de la mașină sau scoteau din când în când o grămadă de bani, demonstrându-și bunăstarea celor din jur. Soțiile lor nu lucrau, creșteau copiii și, în general, nu aveau drepturi speciale. Așa a fost întotdeauna, și nimănui nu-i se părea ciudat. Observatoarea Ayla a observat toate detaliile cu mintea ei vie și curioasă. Nu știa deloc limba,
Fetele vecine vorbeau puțin în rusă și putea comunica cu ele măcar puțin. Cu soția tatălui și copiii ei vorbea prin gesturi, dacă tatăl nu era prin preajmă. Alica dispărea toată ziua la muncă în atelierul auto. Seara, venea obosit, dădea soției câțiva bani dintr-un pachet gros pentru gospodărie, iar restul îi punea în cufărul său, lăsându-și, desigur, bancnote mari pentru o demonstrație rituală. Zilele vacanței au trecut repede și era timpul să se întoarcă acasă. Ailei i-a plăcut călătoria și familiarizarea cu viața și obiceiurile din casa tatălui ei. Era, de felul ei, o călătoare și se adapta bine la orice schimbare de mediu. În curând urma să fie ziua ei de naștere. Împlinea 16 ani. Clasa lor, care nu era foarte unită, a început să se strângă mai mult și se întâlneau cu toții la sărbătorile de naștere. Acum a venit rândul Ailei să-i întâmpine pe toți la ziua ei de naștere. Tatăl, așa cum promisese, a adus fiica acasă în siguranță, promițând că va veni din nou vara și o va lua pentru toate vacanțele de vară. Ziua de naștere a Ailei a fost minunată. Alia a copt tortul preferat al fiicei, a făcut salate și mantii, a prăjit o rață. Masa era plină de fructe și dulciuri. Colegii de clasă au mâncat tot de pe masă și au plecat la discotecă. Serafima s-a mutat în atelierul unde lucra Eugen. Se întâlneau de ceva vreme, deși lucrau în ture diferite. Aveau un singur weekend comun, dar cuplul reușea să petreacă timp împreună și la muncă. Relația lor cu Eugen se dezvolta rapid. Alia nu le stătea în cale. Fiica nu mai era copil, ca să o descurajeze de la un anumit comportament. În acea seară, totul era ca de obicei. Serafima întârziase de la tura de zi, Alia pregătea cina, iar Aila se pregătea în camera ei pentru examene. Deodată, la ușa apartamentului, mai întâi a sunat cineva, iar apoi a început să bată insistent. Aila a făcut pe ocupată cu cărțile, iar Alia a fost nevoită să deschidă ușa singură. Pe prag stătea o femeie plinuță cu o față arogantă. Trăsăturile ei de pe față semănau cu cele ale lui Eugen, iar Alia a înțeles imediat că aceasta era mama lui. A invitat-o pe Musahir în casă și a dus-o în bucătărie, unde pe aragaz sizleau chiftelele, iar în oală fierbea cartofii. Alia a turnat ceai pentru Musahiră și i-a adus o farfurie cu gem. Zina, fără a amâna lucrurile, a început conversația. Ea a început imediat să-i spună Aliei că fiul ei, Jeni, este fericit căsătorit, dar care acum dificultăți temporare cu soția sa, și Zina nu va permite ca familia lui să fie distrusă de vreo femeie ușoară, fără rădăcini. Spunea că ei sunt o familie respectată în oraș, iar voi nu sunteți nimeni. Însă Alia trăiește cu un tânăr, iar fiica ei mai mică este o cunoscută hoină. Zina a întrebat-o furios pe Alia unde se află fiica ei cea mare, când fiul ei Jeni este la muncă. Desigur, se plimbă, pentru că așa mamă, așa și fiică. Și de la măr nu cade mereu mărul departe. Aila a ieșit din camera ei când a auzit acest monolog cu tonuri ridicate. O surprindea că mama ei tăcea confuză și nu încerca să întrerupă tirada acestei matrone grase, care a intrat în casa lor și a început să le facă observații. Auzi pașii surorii în scară, Aila a deschis ușa în liniște și, arătându-și degetul la buze, a condus-o pe soră în casă. Serafima, sprijinindu-se de peretele holului, a rămas nemișcată, ascultând tot felul de neplăceri despre ea de la mama lui Eugen. Zina, fiind deja încurajată că nimeni nu o întrerupe și nu-i arată ușa, și-a continuat insinuările. Alia murmura ceva în răspuns, când Aila a intrat brusc în bucătărie și, smulgând un taburet de sub fundul unei vaci grase, a început să o împingă spre ieșire cu acel taburet și să strige cu un limbaj vulgar. A început să-i spună murdară, tu femeie, și spală-ți gura cu săpun înainte de a pronunța numele mamei și surorii mele. Îți voi arăta eu cum stau lucrurile. Zina, șocată și roșie, s-a retras ca un rac, trecând pe lângă Serafima, care era paralizată de groază, apoi a găsit mânerul ușii și a ieșit în scară, respirând greu. Alia, rămânând nemișcată, asculta cum Aila, luând acel nefericit taburet, dădea cu el în balustrada scării și striga după nenorocita de femeie. Îți voi arăta, bătrână, încearcă doar să te întorci și vei regreta. Apoi a trântit ușa și a murmurat. Îmi pare rău, mama. Și a plecat în camera ei, trântind ușa. Serafima a sărit imediat și a plecat pe jos în noapte la muncă pentru a se ocupa de Eugen. A venit vara, iar tatăl, așa cum promisese, a venit să o ia pe Aila pentru a o duce la el în vacanță de vară.
El a spus că o verișoară se va căsători și că prezența Ailei la nuntă este necesară și binevenită. Un băiat din vecinătate a început să se îndrăgostească de Aila, care deja își făcuse serviciul militar. El vorbea în rusă și, așteptând-o pe Aila într-o alee, i-a dat de înțeles că în curând va trimite pe cineva să o ceară în căsătorie și se va căsători, va pune pe Aila pe lanț și va face cu ea tot ce îi va plăcea. Aila l-a lovit dur cu piciorul în întreaga zonă și, râzând cu prietenii lui, a defilat mândră pe lângă el. Odată, soția tatălui a cumpărat la piață un pachet plin cu fructe. Copiii mici ai lui Alic, împreună cu Aila, au început să mănânce fructele din acel pachet de hârtie, în care erau pere și mere. Toate perele au fost, desigur, mâncate. În pachet au rămas doar mere, când seara, după cină, Alic a început să o întrebe pe soția sa cum a fost ziua. Aceasta a raportat că au fost la piață. Au cumpărat asta și aia, pere și mere. Tatăl a început să caute o pară în pachet, dar nu a găsit și a început să strige ceva la soția sa în lezghină. Aceasta s-a justificat, când, deodată, Alic a aruncat cu forța pachetul de hârtie de perete, un măr copt a sărit și, împrăștiindu-se pe perete, a început să alunece în jos. Aila la început nu a înțeles ce s-a întâmplat, când deodată tatăl s-a aruncat asupra soției și a început să o bată cu toată puterea. Copiii mici au început să strige de groază, iar sora mai mare s-a pus între ei și a încercat să-i calmeze. Se pare că domnului nu i-au ajuns perele, iar soția supusă ar fi trebuit să lase câteva pentru măreția lui. După ce s-a adus repede în ordine, Alic s-a justificat că era obosit de la muncă. Dar Aila a înțeles deja că nimic în această lume nu se schimbă și că Alic rămâne în continuare un tiran și un despot în familie. După 2 săptămâni a venit ziua nunții unei veri îndepărtate. O oarecare diversitate pentru Aila, care deja se săturase de a fi printre acești oameni înrădăcinați în obiceiurile lor sălbatice. Soția tatălui se pregătea, își răsfoia cele mai bune haine, apoi a scos un săculeț cu aur și a început să-și pună inele pe degete, până când Aila a recunoscut într-unul dintre ele acel inel pe care l-a găsit în copilărie în nisipul de pe marginea drumului și l-a dăruit mamei cu un mare alexandrit violet și picături de aur în formă de petale, care înconjurau piatra chiar în centru. Mama l-a căutat mult timp atunci, l-a pus într-un ceainic, când a devenit prea mic pentru ea. Inelul s-a pierdut undeva, toată lumea a crezut că s-a pierdut în timpul mutării. Nimănui nu i-a venit în minte că Alic deja atunci plănuia să se căsătorească și să dăruiască acest inel viitoarei sale soții. De ce să cheltuie bani, când acesta este deja pregătit și stă în casă fără folos? Nunta s-a desfășurat într-un mod ciudat, adunând invitați și femei în casa miresei, în timp ce invitații și mirele sărbătoreau în casa lui. Încă o dată, Aila s-a mirat de obiceiurile neînțelese pentru ea, obosită, s-a întors acasă cu soția și tatăl, frații și sora. Era aproape o lună de când se afla la tatăl ei în vizită și deja se săturase, voia acasă. Tatăl, în acest timp, nu s-a abținut să nu se arunce asupra soției sale cu pumnii, fără a se mai rușina de fiica adultă. Aila la început a intervenit, până când tatăl a împins-o brutal. Atunci a scuipat și, în momentele periculoase, a dus copiii din cameră. A numărat zilele până când se va întoarce acasă la mama ei și și-a promis că nu va mai veni aici niciodată. Ultima picătură a fost când tatăl, venind din nou de la muncă și începând din nou o ceartă, și-a rupt mâna, necalculând traiectoria zborului ei, și în loc să-și coboare pumnul pe capul nenorocitei de femei, a lovit cu putere spătarul patului din lemn. Apoi, plin de durere, s-a aplecat, strângându-și cotul. Soția s-a aruncat imediat să-l ajute pe agresorul ei, iar el o îndepărta mândru și o chema pe Aila. Ambulanța l-a dus la spital, unde i-au pus un gips pe mână. A doua zi, soția a împachetat lucrurile lor, iar tatăl a dus-o pe fiica cea mare înapoi, acasă la mamă. Aila a părăsit acest loc cu ușurare și și-a dat o promisiune fermă că niciodată și în niciun caz nu se va căsători cu un om de naționalitatea tatălui. Înainte de a o duce pe Aila înapoi la mamă, Alic a avut grijă să o ducă la notar și acolo a cerut să semneze un document deja întocmit, că fiica nu vine des în casa tatălui și că el participă moral și material în viața ei. Fiica nu are pretenții față de tată și este mulțumită. Fiica a semnat fără cuvinte, dorea atât de mult să se întoarcă acasă, încât ar fi semnat orice. Când Alic a apărut cu fiica în casa Aliei, la toate întrebările celor din jur despre mâna ruptă, el răspundea că, de fapt, și-a rupt-o la muncă sau glumea că a căzut, s-a trezit cu gips. Se părea că nu se grăbea să se întoarcă acasă, ci a decis să se stabilească la Alia și copii pentru totdeauna.
Era deja a doua săptămână de când se afla în apartamentul Aliei. El ocupa canapeaua din sufragerie, bea ceai proaspăt preparat din găleți, mânca cu poftă de 3 ori pe zi tot ce gătea fosta soție și aștepta ceva. La muncă, prietenele Aliei deja glumeau pe seama ei, spunând că cineva nu are un soț, iar Alic are 2. Ea deja începea să se enerveze, pentru că se întâmpla ceva complet neînțeles. În apartamentul ei, trăiau cot la cot ea cu noul soț, 2 fiice și fostul soț. Dimineața, după trezire, toți se salutau cu politețe, își doreau bună dimineața, iar bărbații schimbau câteva fraze de complezență. Ayla nu-i dădea deloc atenție tatălui și își petrecea zilele pe stradă. Serafima era ocupată cu munca și relațiile ei cu Eugen. În general, toți erau ocupați, cu excepția lui Alic, iar lui nu-i păsa, se comporta de parcă această situație era perfect normală. Alia, în acel moment, era în concediu și adesea trebuia să rămână singură cu Alic, atunci el începea să se învârtă în jurul ei, desfăcându-și coada de păun și sugerând că nu ar fi timpul să uite toate ofensele și să nu încerce să înceapă totul de la zero. Într-o zi, răbdarea Aliei a cedat, mai ales după ce Ayla i-a șoptit râzând cum a reușit să-și rupă mâna. Alia nu înțelegea. Ei bine, nu aparține nației lui și l-a luat cu un copil, poate de aceea l-a chinuit toată viața? Dar ce îi lipsea de la cealaltă? A doua soție aparținea poporului lui, era tânără și nevinovată, i-a născut 3 copii. S-ar părea că ar trebui să trăiască și să se bucure, dar Alic totuși își ridica mâinile asupra femeii. Alia și-a amintit imediat de vechile ei ofense, iar, în plus, Alic, la masă, a întrebat deodată, pe capul lui, în ce ulei a fost gătit ardeiul umplut, în unt sau în margarină. Și obosită de oaspeții insistenți, femeia, de parcă i s-ar fi adus o brichetă, a explodat imediat, a strigat și a plecat. Ah, trebuie să fie în unt. Ah, aici trebuie să ai un concediu. Ah, aici trebuie să-ți aducă marțipan pe farfurie. Du-te înapoi de unde ai venit și lasă-ți soția să-ți gătească bunătăți în unt. Alica, uitând toate legile ospitalității, a strigat la Alic cât a putut. Ce? Te-ai întins aici? Și asta e mâna pe care ai rupt-o. Știu cum ai rupt-o. Alic, șocat, și-a strâns lucrurile în 10 minute și a cerut-o pe Serafima să-l conducă. Aici a apărut și Ayla de pe stradă. În general, despărțirea s-a desfășurat în prezența tuturor persoanelor implicate, iar Alic s-a întors în portul său natal, la familie și copii, pentru a dispărea din fața Alic și fiicelor pentru mulți ani. Alia, după plecarea lui Alic, a aflat că el a forțat fiica să semneze la notar un document prin care nu avea pretenții față de el. Acest tată prevăzător și calculat s-a asigurat împotriva noilor pretenții ale fostei soții pentru ajutor material din partea lui pentru fiica comună. Ce supărare a fost! Ayla, el a venit pentru asta și iarna și vara, a adormit vigilența noastră pentru a nu ajunge din nou în închisoare. Documentul semnat nu are putere juridică. Fiica este minoră și, dacă ar fi dorit, ar fi putut să-l anuleze. Dar Ayla s-a rugat. Mamă, te rog, nu avem nevoie de nimic de la el. Să trăiască cu noua lui familie și să nu ne mai deranjeze. Și Alia s-a împăcat din nou. Ea adesea ceda dorințelor fiicei. De exemplu, până acum nu i-a făcut fiicei invaliditatea, deși ar fi putut primi o pensie bună pentru ea și ar fi fost un mare ajutor, având în vedere că tatăl ei nu-i pasă de nimic. Dar Ayla era îngrozită de ideea de a avea statut de invalid. A se împăca cu asta însemna că ar trebui să semneze în fața propriei ei neputințe în fața bolii și a respins orice încercare de a o convinge. Serafima a rămas însărcinată cu Eugen și au început să trăiască împreună în casa părinților lui. Zina a primit-o, deschizându-și ipocrit brațele, și o numea pe Alia mireasă. Ayla se strâmba de tot acest lucru, dar nu s-a amestecat. Doar să fie fericită sora ei. Și avea multe gris. În septembrie a început clasa a 10-a. Iar la sfârșitul lui octombrie, mama a dus fiica la celebrul centru de ortopedie și traumatologie Elizarov, care se află în orașul Kurgan. La centrul medical Elizarov, Ayla a fost examinată și s-a spus că se poate ajuta, cu ajutorul aparatului Elizarov, să întindă piciorul, dar pentru asta trebuie să se pună pe o listă de așteptare pentru o operație gratuită, care trebuie așteptată timp de aproximativ 2 ani, sau să o facă acum, dar pe bază comercială. De unde avea Alia bani pentru a plăti imediat operația? Și a fost de acord să aștepte.
Alia și Ayla se întorceau acasă și totul a revenit la normal. Zilele treceau, săptămânile treceau. Iată că s-a încheiat sărbătoarea noului an milenar 1989. În ianuarie a trecut aniversarea de 17 ani a Ailei. Ea învăța în clasa a 10-a și fiecare zi îi aducea descoperiri uimitoare. A venit martie, totul în jur înflorea și mirosea. Ayla era acasă după școală, când deodată a venit sora plângând, cu picioarele goale. Acasă nu mai era nimeni, iar Serafima i-a spus surorii că s-a certat cu Zina și voia să plece acasă la mamă, dar aceasta a închis ușa și nu o lăsa să iasă, spunând că când va veni Jeni, el va judeca cine are dreptate. Serafima, fără să stea pe gânduri, a ieșit pe fereastră. Apoi, prin gardul grădinilor, a alergat, în ceea ce era, și fără încălțăminte, în casa mamei. Ayla, furioasă, a ieșit imediat din casă cu intenția de a se ocupa de cealaltă femeie care din nou își supără sora. În timp ce alerga, în fața ei apărea imaginea surorii ei sărmane, însărcinate, cum se strecoară prin fereastră, iar apoi și prin gardul grădinii. Ajungând la casa dorită, a bătut politicos la ușa apartamentului Zinei, situat la parter. Aceasta, deschizând ușa, nici măcar nu a vrut să asculte fetița neastâmpărată, ci s-a aruncat asupra ei cu pumnii. Ayla a fost la început șocată, de ce această nebună a fost mai rapidă, dar apoi, revenindu-și, a început să riposteze. Tinerețea a învins. Ayla a doborât-o pe bătrână la podea și i-a dat câteva palme ușoare, respectând vârsta matronei. Zina, zbătându-se în timpul luptei inegale, a strigat de câteva ori numele Ludei, chemând, probabil, vecina în ajutor. La final, Hoina a spus că dacă îndrăznește să-și supere din nou sora, se va întoarce și va continua ce a început. Ieșind din casă, Ayla a trecut pe lângă Vladimir, tatăl lui Eugen, care se întorcea de la magazin și chiar l-a salutat politicos. Seara, când a ajuns acasă, Alia, desigur, a certat-o pentru acțiunile ei, dar, de fapt, a iertat-o repede, pentru că fiica ei era condusă de cele mai bune sentimente și de supărarea pentru sora mai mare. Eugenia a explicat totul lui Serafima, iar Alia a propus tinerilor să se mute la ei în camera liberă. După o lună, a primit din nou de la Semeu 2 un ordin pentru un apartament nou și ei s-au mutat din nou. Iar acest apartament cu 3 camere, mobilat și renovat, l-a lăsat fiicei și ginerele. La sfârșitul lui mai, Serafima a născut o fiică. Toți din jur erau fericiți, iar Alia în special. Ea a negociat cu cunoscuții din oficiul stării civile și l-a dus pe Eugen să se căsătorească cu Serafima, pentru ca copilul, așa cum se cuvine, să fie înregistrat pe numele tatălui său. Semnătura pentru fiică a pus-o personal. E bine să ai totul în ordine. Fericita Alia mergea adesea la fiica ei cea mare în spital pentru a se bucura de nepoată. Doctorul principal îi aducea personal fetița, pentru că era mama unei colege de clasă a Ailei și o respecta pe Alia pentru hărnicea ei. Ayla, împreună cu aceeași colegă de clasă, a văzut-o pe nepoată înaintea altora. Fetița roșie, zgomotoasă și cu părul negru, nu i-a plăcut prea mult. Deși nu trecuse nici măcar o zi de la nașterea ei, cel mai probabil era geloasă că acum mama nu se mai ocupă cu ea, ci cu această fetiță. Serafima cu copilul a fost externată repede, iar în acea zi întreaga familie s-a adunat la o masă mare și festivă în apartamentul tinerilor. A venit Zina cu Vladimir. Ei au adus ca dar pentru nepoată o căruță frumoasă, de culoare bordou, din catifea, cu un coș împletit. Căruciorul era foarte frumos și tuturor le-a plăcut. Ayla a ajutat-o pe soră să aibă grijă de nepoată, pe care au numit Angelina, Lina, și Ayla chiar se pregătea pentru examenul de fizică cu fetița în brațe. La acest examen, i-a picat exact biletul pe care l-a învățat, când sora ei, nedormită toată noaptea, i-a dat fetița, și Ayla, desigur, a obținut la fizică celebrele 5 puncte. Nepoata era o fetiță drăguță și toată lumea o iubea, inclusiv Ayla în special. Bunica era fericită, nu-și mai încăpea în piele de bucurie pentru nepoată. Lina era pentru ea lumina din fereastră, cel mai bun copil din lume, iar Alia și-a promis că va face totul pentru ca nepoata să fie fericită. Ayla a trecut examenele de absolvire și, cu diploma în mână, a plecat la Chelyabinsk, unde locuia o verișoară a mamei. Mama a refuzat categoric să o lase să plece la Sankt Petersburg. După ce Serafima a locuit la Leningrad, în viziunea ei, acest oraș a devenit un focar de viciu. La Chelyabinsk, Ayla a depus documentele la Institutul de Cultură din Chelyabinsk la secția de actorie,
deși ar fi putut merge la orice universitate tehnică, pentru că matematica a fost întotdeauna materia ei preferată, iar în ultimii 3 ani, clasa lor a avut statut experimental și a studiat în profunzime matematica superioară și științele aplicate. Cu toate acestea, fata încăpățânată dorea să-și lege destinul de scenă în viitor, dorea să cânte. Dar, cum nu fusese instruită în teoria muzicii, nu a vrut să se înscrie la secția de muzică, gândindu-se că doar datele vocale nu sunt suficiente. Ayla a obținut note bune la istorie și compunere, dar la concursul creativ a picat. Membrii comisiei, când a performat, au lăudat-o. O femeie chiar i-a recomandat să meargă mai întâi la un colegiu, unde cu siguranță o vor învăța și teoria muzicii. Apoi, când toți candidații și-au arătat abilitățile, comisia a adunat toată grupa de candidați și a început să se exprime despre fiecare persoană în parte. Acesta, se pare, este bun, iar celălalt este un rău. Și așa mai departe. Fiecare a ascultat verdictul comisiei stând în picioare. A venit rândul Aylei. Toți s-au raportat la ea cu indulgență, spunând că are potențial creativ, recomandându-i să meargă la facultatea de muzică și altele, deși Ayla deja decisese să facă asta. Și un membru al comisiei s-a ridicat și a trecut în revistă datele fizice ale Aylei, spunând că nu va putea să facă etude, cum va învăța plasticitatea și altele. Verdictul suna, așa cum l-a înțeles Ayla, că nu poate merge la actorie cu aceste deficiențe fizice. Un artist trebuie să fie frumos, nu să provoace milă. Ayla stătea ca și cum ar fi fost scuipată. Ascultând acest idiot cu ochii plini de lacrimi, nu-i venise în minte că există oameni complet lipsiți de delicatețe și tact. Ayla a luat documentele din institut și s-a înscris la Colegiul de Cultură din Chelyabinsk la secția populară. Faptul că Ayla nu a terminat școala de muzică nu a fost un obstacol. I-au spus că o vor învăța tot, doar să învețe. Așa că, încurajată, Ayla a început să învețe cu bucurie. Procesul de învățare îi aducea doar emoții pozitive. Materiile speciale îi veneau ușor: solfegiu, armonie, teoria muzicii, aranjamente și transcriere, iar cel mai important, lecții individuale de vocal și cor. La început, Ayla a locuit la mătușa ei, care s-a căsătorit recent și a născut o fiică, deși avea deja peste 30 de ani. Ayla nu dorea să rămână la ea, pentru că, în timpul admiterii, când mătușa a plecat la țară, a fost nevoită să rămână cu soțul ei, care într-o zi a venit beat și a început să o hărțuiască. Atunci Ayla a petrecut toată noaptea pe balcon, închizându-se din interior, iar dimineața s-a mutat la cămin. Apoi, când a venit după 3 zile pentru lucrurile ei, soțul mătușii era din nou beat, iar în apartamentul lor se plimba o fată beată în halat. Ayla atunci nu a vrut să-i spună mătușii nimic, pentru că nu dorea să fie vinovată de certurile lor. În cele din urmă, mătușa a divorțat de soț din cauza beției și escapadelor sale sistematice. Ayla primea o bursă mărită de 45 de ruble. În plus, mama îi trimitea 100 de ruble lunar și, la fel ca și surorii, îi trimitea pachete cu produse. Ea călătorea regulat acasă de 2 ori pe an, iarna și vara. Din casă, Ayla aducea saci plini cu bunătăți și produse. Vara aducea pepenii parfumati, pe care îi tăiau toți, iar iarna aducea pepenii uscați, de care toți se minunau. Viața în acea perioadă era veselă și plină de mari descoperiri. Dar curând în țară au avut loc schimbări radicale bruste și totul s-a schimbat. Prețurile creșteau zilnic, nimeni nu știa ce va fi mâine. Studenții, cei mai neprotejați în fața catastrofelor. Mama continua să-i trimită Aylei bani, dar aceștia își pierdeau valoarea deja pe drum. Cu toate acestea, desigur, pachetele din casă, pe care mama continua să le trimită pentru a-și susține fiica, o ajutau. Dar dificultățile sunt necesare pentru a fi depășite. Și Ayla a studiat încă 1 an, apoi a intrat în concediu academic, pentru că dorea să se căsătorească. Alia se întrista din nou și plângea, pentru că acum fiica mai mică nu a terminat studiile, ci s-a întors acasă pentru a se căsători. Ayla își asigura mama că în anul următor se va întoarce cu siguranță la Chelyabinsk și va termina studiile. Dar Alia nu credea și spunea că în țară este haos și nu se știe unde se va întoarce fiica și unde va studia. Dar totuși, 1 an mai târziu, a plecat cu soțul și copilul în brațe la Chelyabinsk, deși în țara lor a avut loc deja schimbul de bani pentru moneda națională. Tinerii lor aveau atunci foarte multe dificultăți, dar au reușit. Ayla,
care înainte de concediul academic mergea spre diploma roșie și visa să se înscrie apoi la Sankt Petersburg sau Moscova pentru a studia mai departe, a obținut o diplomă obișnuită cu note bune, pentru că a înțeles că acum familia este mai importantă pentru ea. A mai mers odată la Kurgan, unde deja nu mai era coadă și toate operațiile se desfășurau în acest centru Elizarov pe bază plătită. Dar Ayla deja se împăcase cu boala ei. Soțul nu observa asta și ea a reușit chiar să nască un băiat sănătos prin cezariană, deoarece medicul nu a recomandat să riște, pentru că poliemelita ar fi putut deforma căile de naștere. Când Ayla a primit diploma, i s-a propus un loc de muncă în satul din regiunea Chelyabinsk, unde le-ar fi fost oferit un cămin, iar undeva și o locuință mai bună. Dar ea a dorit să se întoarcă acasă, acolo unde este cald și unde locuiește mama. Deși ea și soțul ei locuiau deja într-un alt oraș, mai departe de casa părintească a Ailei. Era anul 1994, când Ayla s-a întors cu familia și diploma înapoi în patrie. Au venit la Alia pentru a se întâlni și a-i arăta diploma. În orașul lor, în acel moment, se întâmpla ceva neclar. Lângă fiecare casă, la fiecare intrare, erau containere. Oamenii plecau în grupuri spre patria lor, părăsind locurile și casele în care trăiseră. În oraș nu mai era atât de bine ca înainte. Când l-a văzut pe Serafima, a rămas șocată. În timpul celor 3 luni de absență, sora ei a întâlnit-o profund însărcinată cu al doilea copil. Eugen intenționa să-și ia familia în Kuban, în acea întunecată localitate numită Stanița Bagovskaya. Serafima, împreună cu soțul și fiica, și-au încărcat lucrurile în container și au plecat în august. După 2 luni, părinții lui Eugen s-au alăturat lor. Zina era deja într-o stare proastă, deoarece era grav bolnavă și, la câteva zile după sosire, a căzut în pat și a murit, fără a-și recăpăta conștiința. Serafima, însărcinată, cu Lina de 5 ani în brațe, după înmormântare, a plecat imediat să nască. A născut o fetiță în octombrie 1994 și a numit-o Ecaterina. Alia nu era ea însăși când Serafima a plecat cu familia ei. Nepoata Lina, lumina din fereastră și sensul vieții, se afla acum foarte departe. Ayla trăia aproape de ea, dar nu suficient de aproape. Și Alia a început să tânjească și să simtă o dorință profundă de a fi aproape de oamenii dragi, căci acolo locuiesc nepoții, Lina și Ecaterina, care s-a născut fără ea. Serafima avea nevoie de sprijinul ei într-un loc nou, în timp ce Ayla, în raport cu sora ei, avea o oarecare stabilitate, o casă a ei, un soț iubit și un socru și o soacră înstăriți. În plus, Serafima scria scrisori lungi și pline de lacrimi, invitând-o în Kuban, descriind în culori cum vor depăși toate dificultățile împreună și vor trăi chiar mai bine decât înainte. Alia a vizitat-o pe Ayla și a început să-i ceară sfaturi despre mutare. În orașul lor de muncă, zi de zi, devenea tot mai rău. Ayla a sfătuit-o să plece, având în vedere că mama tânjește după ele. Nu te îngrijora pentru mine, mama, voi veni să vă vizitez, îi spunea Ayla, încercând să-și consoleze mama plângăcioasă. Inima Aliei se rupea între fiice, dar nu avea altă alegere, iar în vara anului 1995, Alia, împreună cu soțul ei, încărcând lucrurile necesare și vânzând restul pe nimic, a plecat la fiica ei cea mare, lăsând locul în care a trăit 25 de ani și în care credea că va găsi ultimul adăpost. Dar viața, cu liniile ei strâmbe, decide unde este destinat omul să trăiască și unde să moară. Așa a fost și soarta Ailei, care a fost încurcată de viață. Alia mergea spre necunoscut. Ce o aștepta acolo, știa doar Dumnezeu. Kubanul a întâmpinat-o neprimitor, ceea ce era ciudat. De obicei, sudicii sunt mai buni la suflet. Alia putea judeca acest lucru după oamenii care trăiau în Asia Centrală. Ea și soțul Pavel, la sosire, au fost nevoiți să se cazeze la Serafima. Nu existau alte opțiuni deocamdată. A închiria o locuință nu părea posibil. Alia și soțul ei s-au angajat imediat la muncă în satul vecin, la construcții, unde trebuiau să călătorească în fiecare zi cu autobuzul. Se întorceau seara obosiți, pentru a mânca ceva și a merge la culcare. Atâta timp cât mai aveau bani din vânzarea mobilierului și a unor ustensile, viața era suportabilă. Dar apoi, când banii s-au terminat, totul a devenit foarte rău. Alia a certat-o odată pe Serafima pentru un lucru, iar aceasta a încetat să mai vorbească cu ea, iar ea putea să se supere foarte mult timp. Apoi, fiica a încetat complet să-i mai cheme la masă. Serafima nu lucra, se ocupa de copii. Soțul Eugen,
neavând loc de muncă în zonă, a început să lucreze pe șantier, călătorind prin orașele stațiuni din regiunea Krasnodar. Era electrician de meserie și nu câștiga foarte mult, deoarece nu putea să se angajeze, ca alții, pe șantier, pentru a câștiga decent și a-și întreține familia. Deci, cel mai probabil, nu voia. Eugen s-a iubit întotdeauna și și-a protejat sănătatea, dar nu era prost să bea. Odată cu vârsta, toate defectele lui s-au accentuat, probabil ca în orice om. Până când Alia și soțul ei au primit prima leafă, au suferit mult. Fiica, în momentul furiei, i-a reproșat că, vezi tu, da, te-am făcut să vii aici și acum depinzi complet de mine, așa cum eu, vezi tu, cândva depindeam de tine. Asta este pentru că m-ai smuls de la Petersburg și nu m-ai ajutat în momentele dificile. Toate obiecțiile Ailei, că a întreținut-o timp de 3 ani, când fiica adultă, în loc să învețe, își cheltuia banii mamei în cârciuni, Serafima nu voia să le audă. Alia a regretat de 100 de ori că a părăsit locul familiar și a venit atât de departe, unde fiica ei nerecunoscătoare nu îi oferă nici măcar sprijin moral. Singurul punct luminos pentru ea erau nepoatele. Lina avea deja 6 ani. Ecaterina era atunci o fetiță de 1 an, un copil nevinovat, iar bunica s-a atașat de ea cu toată inima. Dar Lina era prima nepoată și singura bucurie în anii grei. Alia s-a familiarizat rapid cu vecinii, a început să meargă la muncă ocazională și să facă reparații. După un timp, Alia a găsit imediat o mică casă, unde s-au mutat cu soțul ei de la Serafima, dar asta s-a întâmplat aproape 1 an după sosire. Alia a respirat ușurată când, după 1 an de la sosire, a obținut o locuință în chirie pentru colțul ei. Ea și soțul ei au plantat imediat o grădină. Alia a vopsit casa și au început să trăiască, obișnuindu-se cu legile și obiceiurile locale. Alia tângea acum după fiica ei mai mică. Aila ele scriau scrisori lungi, iar Alia, de fiecare dată când primea plicul dorit cu vești de la fiica ei, citea rapid scrisoarea, cu frunțile pline de lacrimi care curgeau pe obrazii ei, iar apoi, liniștindu-se, începea să se concentreze asupra conținutului scrisorii. Despărțirea de mamă pentru Aila s-a dovedit a fi mai dureroasă decât se aștepta. Se obișnuise cu faptul că mama era mereu aproape și îi oferea orice sprijin de care avea nevoie. Dar acum Aila a rămas complet singură, deși avea soțul și fiul ei și noua ei familie aproape. Relațiile cu soacra nu s-au desfășurat bine din cauza geloziei materne. Ruslan, soțul Ailei, era un copil adoptat în familie. Soacra era infertilă, iar când ei și soțul ei s-au săturat să aibă copii, iar soacra împlinise deja 35 de ani, au adoptat un băiat de 2 ani, Ruslan. L-au crescut ca pe propriul lor fiu, iar mama s-a purtat cu el ca cu un sac de aur. Dar acum a apărut această fată obraznică, Aila, care i-a luat băiatul, căsătorindu-se repede cu el și născându-i repede un copil. Au avut o nuntă splendidă, cu aproximativ 200 de invitați. Din familia Ailei, la nuntă au fost doar 10 persoane, toată familia și prietenii ei. Soacra era o persoană respectată în oraș. A lucrat toată viața pe calea ferată, terminând la un moment dat un institut de transport în Tashkent. Ultimii 20 de ani a fost șeful depozitului de vagoane. Toată lumea din oraș îl cunoștea, de aici și numărul mare de invitați. Toți erau oameni respectați. Dar statutul de șef nu a împiedicat noii rude să ia jumătate din banii pentru cheltuielile de nuntă de la săraca Alia, care a muncit din greu toată viața și și-a crescut fiicele, dorind ca ele să nu aibă nevoie de nimic, să fie îmbrăcate, încălțate și hrănite la fel ca ceilalți copii. Oaspeții le-au dăruit tinerilor cadouri și bani în plicuri, pe care apoi soacra vicleană le-a luat, pretinzând că le va număra, și așa a și făcut. Nu reușea să se înțeleagă cu soacra, deoarece Aila avea un caracter dificil și nu știa să se supună, mai ales străinelor. A numi soacra mamă nu îi venea Ailei și nici nu a încercat să încerce. Mama ei era una singură și îi părea un sacrilegiu să numească pe altcineva așa. După ce a trăit aproximativ 3 luni în familia soțului și s-a certat complet cu soacra, care a acuzat-o pe Aila de defectul ei fizic, Aila a plecat să nască acasă la mama ei, iar Ruslan, desigur, a plecat cu ea. Aila a născut un băiat, iar mama a ajutat-o la început cu copilul, învățând-o cum să-l spele, să-l îmbrace, să-l hrănească. Apoi, socrul a venit după ei și i-a dus înapoi, stabilindu-i în casa mătușii sale, care a murit și i-a lăsat casa ei. Aila și Ruslan au început să locuiască acolo după ce au fost la Chelyabinsk, unde Aila a terminat studiile. Diploma ei nu mai era de niciun folos aici,
În casele de cultură locale, odată cu apariția independenței, toți specialiștii s-au răspândit, activitatea culturală a încetat să existe, iar munca caselor de cultură consta doar în închirierea filmelor. A găsi un loc de muncă în altă parte nu părea posibil. Fiul era încă mic, iar socrul a angajat-o să aibă grijă de propria lui mamă, care avea deja 83 de ani. Ea își fracturase șoldul și era legată de pat, ridicându-se din când în când pe cârje. Așa că Ayla, la 22 de ani, a devenit o îngrijitoare gratuită, muncind pentru a obține de la socru posibilitatea de a locui separat în casa lui, pe care promitea că o va lăsa cândva pe fiul Ruslan. În fiecare zi, cu excepția sâmbetei și duminicii, Ayla se târa cu căruciorul peste căile ferate către bunica soțului, gătea prânzul, spăla vasele, făcea curățenie și avea grijă de bolnavă. Socrul venea zilnic la mama pentru prânzul pe care l-a gătit Ayla așa, sfâșiat între două case. Ayla era absorbită în gospodărie. Fiul Timur creștea și era o copie a Aylei. El asculta mereu cum cântă mama, făcându-și treburile, iar apoi cânta și el, strâmbând cuvintele, dar repetând exact melodia și toate pasajele muzicale. Ayla tângea după mama din toată inima. Îi scria mamei scrisori lungi, povestind despre toate noutățile din mica lor familie, încercând să nu o îngrijoreze cu problemele ei. Comparativ cu mama, viața lor era ca un basm. Ayla se înfuria foarte tare pe Serafima pentru că o supără pe mama, dar Alia îi cerea în scrisori să nu se certe cu sora ei, pentru a nu agrava fragila lor pace, care s-a așezat între ele nu de mult. Și Ayla nu s-a amestecat, ea doar visa la mult așteptata întâlnire cu mama, care nu se putea realiza din cauza lipsei banilor. Ceea ce câștiga Ruslan nu le ajungea deloc. Socrul ajuta, desigur, aducând produsele necesare, dar nu le dădea bani. Așa au trecut 3 ani lungi de despărțire de mama. În acest timp, soacra s-a îmbolnăvit și Ayla a fost nevoită, când mergea pe la ei, să facă curățenie generală, spălând geamurile, deoarece soacra lăsase apartamentul în paragină din cauza bolii. În curând, după ce a umblat prin spitale, soacra Aylei a murit din cauza unei crize hipertensive, fără a se împrieteni cu Nora, care, în ciuda tuturor, avea grijă de ea. Bunica Liuda, care avea deja 86 de ani, a murit după 2 luni, după ce a suferit din cauza lungii perioade de imobilitate din cauza șoldului fracturat. În sfârșit, eliberată de lunga sclavie, Ayla s-a angajat cu ajutorul socrului la depozitul de vagoane, în departamentul de muncă și salarii, ca normator. Această muncă i-a plăcut foarte mult Aylei, iar ea s-a descurcat foarte bine cu responsabilitățile ei. Ayla visa să meargă în concediu după 1 an și, cu bilet feroviar gratuit, să meargă în sfârșit în Cuban la mama ei. Putem face orice planuri și să fim siguri că totul va fi așa cum ne dorim, dar viața își decide întotdeauna soarta. Ayla a aflat în curând că este însărcinată, iar după 1 an, exact în timpul concediului de vară planificat, era timpul să nască, iar ea, chinuită de toxicoză zilnică, a căzut într-o depresie profundă. Întâlnirea cu mama era din nou amânată, acum din motive care nu depindeau de bani. Viața în noul loc pentru Alia se îmbunătățea treptat. Ea și soțul ei au reușit să cumpere o mică casă pe strada centrală, cu o grădină mare și o grădină lângă râul House. Natura era, desigur, uimitoare, iar aerul era proaspăt și curat. Serafima s-a mutat în acea casă pe care Alia o închiriase odată. Ea nu lucra nicăieri, trăiau din grădina lor, iar ea mergea la vecini pentru a lucra în grădinile lor, primind adesea o sticlă de vodcă pentru muncă. Eugen apărea ca un soare roșu o dată la 3 luni. Ceea ce câștiga, cheltuia pe sine, iar pentru familie aducea 1000 de ruble. El se îmbăta repede cu soția sa, făcea scandal, își bătea soția și pleca liniștit la locul de muncă în următorul oraș-stațiune. Iar Serafima rămânea din nou singură. Din disperare și lipsă de bani, fiind o persoană slabă și influențabilă din fire, Serafima a început să bea, mai ales că moștenirea de la tată și bunică o predispunea și ea la asta. Fetele creșteau, trebuiau hrănite, îmbrăcate, iar pe Lina, cea mare, trebuia să o pregătească pentru școală, dar nu erau bani. Bine că era bunica iubită Alia, la care fetele fugeau prin grădini pentru a mânca și a dormi. Alia o pregătea pe Lena pentru școală, îi cumpăra haine, rechizite, caiete. Se pare că Dumnezeu a forțat-o pe femeie să părăsească locul familiar și să vină în acest colț uitat, pentru ca fetele să poată supraviețui. În zilele rare când Serafima nu bea, făcea curățenie generală acasă, conserva, gătea. Lini a avut o copilărie frumoasă timp de 5 ani,
când au trăit toată familia în Asia Centrală. Serafima se ocupa de ea, îi citea cărți, o învăța poezii, a învățat-o să citească. Toate acestea nu au trecut fără urmă. Lina învăța excelent la școală, iar acasă suferea în tăcere, cu ochii plini de lacrimi, căutând pe fereastră noaptea, unde acum umblă mama ei. Ecaterina, uneori, o lua cu ea, dar cel mai adesea avea grijă de ea sora mai mare, Ilia Levina. Tatăl era acum un oaspete rar în familie. El a adus o soție tânără și copii în cea mai uitată parte și i-a lăsat la voia întâmplării. Dar Serafima, o persoană slabă de caracter, reușea să-și descarce supărarea pe mamă. În loc de mulțumiri pentru ajutorul pe care Alia îl oferea și în răspuns la apelurile mamei de a-i apela la conștiință și de a o îndruma pe calea cea dreaptă, se certa cu mama și, mândră, nu-i mai lăsa copiii. Nepoatele fugeau rar, pe furși și în secret de mama la bunica. Alia nu putea rămâne mult timp fără ele și mergea să se împace singură. Apoi, când Serafima era întrebată dacă s-a împăcat cu mama, răspundea mândră, da, ea a venit singură. Alia își amintea adesea de micuța ei, cum fiica ei se așeza cu sârguință peste manuale, cât de frumos scria și desena, ce speranțe avea atunci pentru Serafima. Acum era o persoană complet diferită, care își închidea toate talentele adânc, adânc. Se spune că fiecare om își alege singur soarta și viața. Exemplul Serafima este o dovadă vie în acest sens. Este ușor să blestemi soarta și să-i acuzi pe alții că nu ai atins anumite înălțimi, uitând complet că ai distrus totul cu propriile mâini. De câte ori Alia a scos-o pe fiica ei din beții, a dus-o la spital, a negociat cu doctorii. Serafima, revenind în sine, după o săptămână două, o lua de la capăt. Oaspetele rar, ginerele Eugen, care a sărbătorit cu beție sosirea sa, își permitea să vină în casa Aliei și să facă scandal, scoțând ușa din balamale. Nu-i plăcea, vezi bine, că copiii dormeau nu acasă, ci la bunica. El îi scotea pe ei din pat, ca pe pisoi, și îi alunga acasă. Alia tot i-a iertat și a ajutat. Înțelegea din propria experiență ce înseamnă când mama ta biologică se întoarce la întâlnire și nu oferă niciun sprijin. Așa a fost viața Aliei în Cuban. În iunie 1998, Ayla a născut un băiat. Marc, fără mama, îi era foarte greu să facă față, mai ales după cezariană. A durat mult până să-și revină după o depresie prelungită. Întâlnirea cu mama era amânată pe o perioadă nedeterminată. Ayla îi scria mamei să vină singură. Spunea că îi va plăti drumul, doar să vină. Și în decembrie 1999, când micuțul Marc avea 1 an și jumătate, Alia, luând-o cu ea pe cea mică, Ecaterina, a reușit în sfârșit să se ducă la ei în vizită. Întâlnirea dintre mamă și fiică a fost tumultoasă și plină de bucurie. Ayla l-a văzut pentru prima dată pe nepoțelul ei, care era o copie exactă a Serafima. O fetiță la fel de blondă, exact așa cum își amintea de sora ei mai mare, după care alerga ca un câine, nu-i permitea să iasă fără ea și o lăsa doar la școală. Marc, care tocmai o cunoștea pe bunica, nu se mai dezlipea de ea. Timur, care crescuse, de asemenea, nu o lăsa pe Alia din brațe. Alia a stat o lună întreagă în vizită la fiica ei cea mică. În acest timp, a reușit să meargă în acel oraș de muncă, care încă îi mai durea inima. Acolo a vizitat prietenii și a văzut cu ochii ei că viața în oraș rămâne la fel de tristă. Cândva un oraș prosper, acum devenise o fantomă cu case goale și distruse. Cu inima grea, Alia a plecat înapoi în oraș la fiica ei. Vacanța lor în rai se apropia de sfârșit și trebuia să se întoarcă. Încărcate cu cadouri de la Ayla pentru Serafima și Lina, precum și cu cadourile lor, Alia și Ecaterina s-au urcat din nou în tren, care le-a dus în îndepărtata Cuban. Ayla i-a promis mamei la revedere că în curând vor veni toți împreună în vizită la ea și a început să numere lunile, săptămânile și zilele până când se vor revedea din nou. Serafima era supărată pe mamă. Pentru toată viața ei distrusă era supărată. Își amintea doar lucrurile rele, uitând complet că au fost mult mai multe lucruri bune. I se părea că mama a plecat degeaba din Altai în Asia Centrală, degeaba s-a despărțit de tată, pe care nici măcar nu-l mai amintește. Cu siguranță, viața ei s-ar fi desfășurat diferit dacă părinții nu ar fi plecat în căutarea banilor pe șantierul de construcții. Dar atunci nu ar fi fost Ayla, sora obraznică, pe care Serafima totuși o iubea și era dor de ea. Ayla a venit întotdeauna în ajutorul ei și a protejat-o în fața tuturor. Aștepta cu nerăbdare să-și primească vizita surorii mai mici, care urma să vină cu familia ei.
Pentru această întâlnire, Serafima s-a promis că se va abține de la băut până când vor fi în vizită. Marc avea deja 2 ani și jumătate, vara va împlini 3, iar Ayla era timpul să revină la muncă după concediu. Ea și soțul ei au decis să meargă împreună în primăvara anului 2000 în Cuban la mama și sora Ailei. La sosire, la gară, mama i-a întâmpinat, care a convenit cu vecinul și a venit să ia cu mașina lui, pentru ca ei și copiii să nu se chinuie cu autobuzele. Alia, încântată, era atât de fericită să-și vadă fiica, ginerele și nepoții, încât nu a ezitat să cheltuie bani pentru întâlnire. În fața lor era o lună întreagă pentru a vorbi din suflet și a fi împreună. Sora Serafima și nepoatele i-au întâmpinat în stanița. S-au îmbrățișat cu Ayla. De când s-au despărțit au trecut deja 7 ani. Ayla s-a îngrășat, în timp ce Serafima era ca o fetiță subțire și tonifiată. Ayla a lăudat-o, spunând că, după ce a născut 2 copii, e tot așa de zveltă și s-a mirat foarte mult că sora, dimpotrivă, este deprimată de asta. Ayla nu a putut să aibă o discuție serioasă cu sora ei, pentru a nu se certa cu ea. Eugen, ca întotdeauna, era absent, iar Ayla a respirat ușurată, pentru că, dacă ar fi fost în stanița, cu greu ar fi reușit să tacă și să nu-i spună tot ce s-a adunat în sufletul ei în acest timp. Serafima nu-i dădea drumul lui Marc, băiatul era blond, ca Ecaterina, și foarte pozitiv. Era un copil hiperactiv. Timur, cel mare, era serios și frumos. Vacanța a trecut foarte repede, iar oaspeții trebuiau să se întoarcă. Serafima, conducându-i, a stat mult timp îmbrățișată cu sora ei și plângea, spunând că aceasta este ultima lor întâlnire. Ayla a negat și a spus că nu, se vor mai întâlni cu siguranță, și, sărutându-i pe toți la revedere, s-a urcat în autobuz cu copiii, soțul și prietena. Ayla a salutat mult timp pe Serafima, care stătea singură la stație, iar inima ei o durea foarte tare. Alia a mers cu ei cu autobuzul până la gară și i-a urcat în tren. Ayla i-a promis mamei la revedere că în curând se vor muta la ei pentru totdeauna, iar Alia, bucuroasă, aproape că nu a plâns. Așa a trecut vacanța Ailei și a familiei ei în Cuban la mama. După vacanță, ea și soțul ei au ieșit imediat la muncă. Ayla i-a scris mamei că în 1 sau 2 ani se vor muta pentru totdeauna. Socrul a pus casa la vânzare. Casa nu s-a vândut mult timp. Oamenii plecau în grupuri, iar imobiliarele nu mai valorează nimic. În cele din urmă, au reușit să-și vândă casa bună pe nimic. Aproape $2000. În ruble, aceasta era aproximativ 60.000. A apărut întrebarea, unde să se mute? Ayla nu voia categoric în Cuban, chiar dacă acolo locuia mama cu sora ei. Mai ales că acolo era greu de găsit muncă. Și a merge în Altai era prea departe și frig. În Chelyabinsk, ecologia era deranjantă. Atunci socrul a sunat un bun prieten al său, care a lucrat anterior ca inginer șef la depozitul de vagoane sub conducerea lui. Acum, cu familia, locuiau în Saratov, unde lucra pe calea ferată și ocupa o funcție înaltă. Socrul a discutat cu el despre posibilitatea mutării copiilor săi în regiunea Saratov și dacă le poate oferi ajutor la început cu angajarea pe calea ferată și dacă le oferă acolo cămin. Prietenul l-a asigurat că le va oferi orice ajutor copiilor săi, amintindu-și de vechea lor prietenie. Acum, când întrebarea despre destinație a fost rezolvată, iar casa vândută, Ailei și Ruslan nu le mai stătea nimic în cale pentru mutare. Încărcând containerul cu lucrurile necesare, ei l-au trimis la Saratov, iar ei au decis să zboare cu avionul. Soacra i-a condus la aeroport. Avea aproape 70 de ani. Era sincer atașat de fiul său, de nurorile sale și de nepoți. Vroia să plângă, dar s-a ținut tare și, dimpotrivă, a încercat să încurajeze refugiații. După ce s-au îmbrățișat cu soacra la despărțire, Ayla, împreună cu soțul și copiii, au mers la înregistrarea zborului, care fusese anunțată de mult. La Saratov, s-a oprit timp de 2-3 zile la familia unui prieten al tatălui, iar apoi au locuit 2 săptămâni într-un apartament închiriat, plătind o sumă mare pentru asta. Ayla s-a supărat foarte tare, realizând că prețurile la locuințe în Rusia sunt exorbitante și că, în perspectiva apropiată, nu vor reuși să cumpere ceva potrivit. Între timp, lui Ruslan, datorită protecției prietenului tatălui, i-a reușit să se angajeze la depaul de vagoane din orașul Balakovo, din regiunea Saratov. Chiar le-a oferit o cameră separată în căminul feroviar. Camera era mică, de doar 12 metri pătrați,
iar privind pe fereastră, Ayla o compara cu casa lor mare, cu grădină și legumărie, pe care o vânduseră pe nimic. Acești bani le vor ajunge doar pentru început. Era august 2003. Ayla își pregătea fiul cel mare pentru școală și pe cel mic pentru grădiniță. La grădiniță nu erau locuri, așa că a trebuit să-i dea șefei o mită. Ayla a înțeles repede că aici, ca în Asia, fără mită nu se poate, și totul se negocia pentru a îmbunătăți condițiile pentru familia ei. A reușit chiar să-și mute familia într-o cameră mai mare, de 18 metri pătrați. Inima ei tângea după Cuban, dorind să-și vadă din nou mama și sora, după 2 ani de despărțire. Se gândea cum o va îmbrățișa pe Serafima și îi va spune că, uite, tu spuneai că simți că nu ne vom mai vedea. Însă, deocamdată, Ayla era nevoită să rămână în Balacovo, pentru că acomodarea într-un loc nou necesita multă energie și timp. Așa că ea și mama au decis că ea va veni să-i viziteze în cămin. Iar Alia chiar cumpărase bilete de tren pentru ea și pentru Ecaterina. Se pregăteau să vină de anul nou, veștile de la Serafima erau triste. A căzut din nou în beție, iar Alia a încercat din nou să o scoată din această stare. Dar ea a dat-o afară din casă și, când a întrebat-o ce face, că are copii, sora a răspuns că nu-i nimic, îi va crește. A venit decembrie și a adus cu sine o veste teribilă. La căminul lor, pe noua adresă, a sosit un telegram de la mama. Pleacă urgent, Serafima a murit. Și, copăleșită de durere, Ayla a alergat imediat la gară pentru un bilet. Au plecat cu Marc în aceeași seară, iar Ruslan și Timur au rămas acasă, pentru că munca și școala nu așteaptă. În timp ce se îndreptau cu trenul, Ayla stătea trează pe raft și-și amintea și plângea. Plângea și-și amintea. O durea foarte tare și se învinovățește că nu a reușit să-și vadă sora pentru ultima dată. La gară, Ayla și fiul ei au fost întâmpinați de o Alina plângând, împreună cu o prietenă. Mașina a ajuns la casa închiriată a Serafimei, de unde urma să fie condusă pe ultimul său drum. Ginerele Zenia, sosit din orașul Soci cu trenul de ieri, era bine hrănit, beat și bronzat. Spunea tot felul de prostii și încerca să alunge lumea, întrebând pe toată lumea de ce s-au adunat, să se disperseze acasă. Alia l-a îndemnat și a apelat la conștiința lui. Dă-n, spune, să-n îngrop fiica cum se cuvine, căci nu a reușit să trăiască cum se cuvine aici. La înmormântarea Serafimei s-a adunat destul de multă lume. Mulți au venit din respect pentru Alia, alții mai mult din curiozitate. Toți se plângeau și suspinau, spunând că, vai, cât de tânără și atât de devreme, ce păcat și toate celelalte. Serafima zăcea în sicriu, care era așezat pe taburete chiar în curte. Ayla s-a apropiat de soră și s-a așezat lângă ea. Se uita la soră, părea că doar doarme. Serafima zăcea slabă, îmbrăcată într-o rochie nouă, pe care Alia i-a cumpărat-o de la serviciile funerare. În viață nu mai avusese haine noi de mult, iar pe ultimul drum trebuie să pleci frumos. Ayla stătea lângă sicriu și vorbea încet cu sora. Își cerea iertare că nu a venit la timp, că nu a reușit, nu a prevenit, nu a ajutat. Dintr-o dată, și-a amintit cum, în copilărie, o supăra pe soră, cum aceasta primea bătaie de la părinți din cauza ei, pentru că nu a avut grijă de cea mică. Plânsul o strângea în piept pe Ayla, dar nu l-a lăsat să iasă afară. Lacrimile îi curgeau liniștit pe față. Când Zenia s-a așezat lângă soția sa, a început să verse lacrimi de crocodil. Ayla nu i-a spus nimic, s-a îndepărtat. Nu va fi scandal la înmormântare. Publicul adunat nu va aștepta. Fetele Lina și Ecaterina se strângeau lângă Ayla și se uitau la ce se întâmplă în jur. Ele încă nu realizau pe deplin că mama lor nu mai este. Alia a dat ultima dispoziție și s-a apropiat de Ayla, era timpul să scoată sicriul. Cimitirul se afla departe de stanița, pe un deal mare. Sicriul cu trupul Serafimei a fost încărcat pe o dubă. Toți s-au urcat în mașini și au pornit să o conducă pe ultimul său drum. După pomenire, Alia, împreună cu soțul, fiica și nepoții, s-au întors acasă, lăsând toate discuțiile cu ginerele Zenia despre viitorul fetelor pentru a doua zi. Acasă, Ayla, încercând să înveselească nepoatele, a început să se joace cu ele, distrăgându-le de la gândurile rele. A doua zi a avut loc o discuție între Alia, Ayla și Eugen despre soarta fetelor. Bunicul Vladimir, tatăl lui Eugen, se afla în apropiere, dar nimeni nu-l lua în considerare, pentru că era deja un bătrân care se lăsase de băutură. Alia i-a propus lui Eugen să renunțe la muncă,
să-și oprească deplasările, să-și găsească un loc de muncă mai aproape și să-și crească singur fetele. Eu, spune, voi fi aproape și voi ajuta. Dar Eugen tot repeta că nu va reuși, că nu este pregătit și altele. Desigur, nu era pregătit să renunțe la viața liberă, să zboare de la un resort la altul, ca pe vremea când soția era în viață. Iar acum, mâinile erau complet desfăcute. Și de ce să aibă copii? În general, la Consiliul de Familie s-a decis că Alia va obține tutela asupra Ecaterinei, iar Lina, care avea deja 14 ani, va merge la Naberjne Chelni la mătușa Galina, pentru a termina clasa a 9-a și a se înscrie la colegiu. Așa am decis. Ayla nu s-a amestecat în discuție, deși era pregătită să ia pe toți cu ea, inclusiv mama. Era timpul ca ea și Marc să se întoarcă acasă, iar în a treia zi Ayla și fiul ei au plecat înapoi la Balacovo, luându-și rămas bun de la mama și nepoate, sperând la o întâlnire rapidă. Lina a plecat curând din Stanița împreună cu mătușa. Era fericită de schimbarea locului, pentru că nu mai voia să rămână acolo, unde a trăit acești nefericiți 9 ani din viața ei. Alia a venit cu Ecaterina de anul nou la Ayla, fiica i-a propus mamei să se mute la ei în Balacovo, spunând că soțul Aliei, Pavel, poate găsi un loc de muncă aici la calea ferată și că le va fi alocată o cameră în cămin. Ayla deja își făcuse cunoștințe necesare și era sigură că totul va merge bine. Mama a promis că se va gândi. Iar primăvara, Alia l-a trimis pe soțul ei la Balacovo, tocmai fusese concediat de la ultimul loc de muncă, așa că propunerea Ailei de a se muta era mai actuală ca niciodată. Ailei îi ieșea totul așa cum își dorea. A reușit să se înțeleagă rapid și să-l înregistreze pe Pavel la o cunoștință, să-i găsească imediat un loc de muncă ca inspector de vagoane, să-i dea o mită la secția de cale ferată, pentru ca lui și familiei sale să le fie alocată o cameră în același cămin în care locuiau Ayla cu familia. Din toate părțile aveau undă verde. Totul se întâmpla repede și, ca pe unt, de parcă soarta însăși îi ajuta sau forțele superioare. Vara, Alia, încă o dată încărcând lucrurile în container, pleca de la locul ei de muncă. Nu mai putea rămâne în Stanița, deși aici avea o casă și un oarecare bun. Dar acest loc era legat de prea multe amintiri neplăcute. După ce a mers și a rămas bun de la fiica ei la cimitir, Alia, împreună cu nepoata Ecaterina, s-a urcat în autobuz, care i-a dus deja într-o nouă viață, pentru a începe din nou totul de la zero. Soarta a împrăștiat din nou în vânt puful alb al păpădiei numită Ayla, poate că, în sfârșit, va putea găsi liniștea și fericirea dorită acum în Balacovo, aproape de fiica ei cea mică? Aliei îi plăcea în Balacovo. Chiar și faptul că acum trebuia să locuiască în cămin, nu în propria ei casă, nu o deranja deloc. Condițiile, desigur, nu erau grozave, dar Alia, care a schimbat multe apartamente și case de-a lungul vieții, era obișnuită cu asta. Cel mai important pentru ea era să fie aproape de fiica ei Ayla din camera de la parter. Datorită legăturilor fiicei și ajutoarelor oferite la timp, s-au mutat curând la etajul 4 într-o cameră mare, situată chiar vis-a-vis de camera Ailei. Acum, pentru 2 familii, avea un apartament improvizat cu 2 camere, deci cu o bucătărie, un balcon și o toaletă comune. Ecaterina a fost înscrisă la școală, iar în octombrie 2004 a împlinit 10 ani, iar Alia cu fiica a organizat o adevărată sărbătoare pentru fetiță pe marginea mesei. Ayla a copt un tort mare și i-a dăruit din partea întregii sale familii cercei de aur. Ecaterina a fost foarte mulțumită, s-a adaptat rapid și ușor la noua viață. Tocmai în Balacovo au găsit în sfârșit locul lor sub soare. Lina locuia la o altă mătușă în Naberjne Chelni, dar sufletul ei tângea după Balacovo. Venind la ei în vizită de 2 ori pe an în vacanțe, de fiecare dată dorea să rămână pentru totdeauna. De la tată nu a fost niciun ajutor financiar nici pentru una, nici pentru cealaltă fiică. Alia tot aștepta când, în sfârșit, se va trezi conștiința lui. Dar cu conștiința lui Eugen era o înțelegere. Ea nu-l mușcă, iar el nu o are. Așa că conștiința lui dormea un somn adânc. După ce a așteptat 2 ani, Alia l-a privat pe Eugen de drepturile părintești asupra Ecaterinei prin instanță. Galina, de exemplu, nu a urmat acest exemplu. Se pare că îi părea rău de frate. A venit noul an 2009. Deja de 5 ani consecutiv, Alia sărbătorea toate sărbătorile de familie împreună cu fiica ei Ayla, aproape erau, desigur, soțul Pavel, Ecaterina și toată familia fiicei. De fiecare dată pregăteau împreună, puneau masa mare într-o cameră și petreceau. Alia a avut în sfârșit o viață liniștită. Cu soțul Pavel erau împreună de 20 de ani.
Diferența mare de vârstă dintre ei nu se observa prea mult. Pavel era un om obișnuit, calm și muncitor. În relația lor, Alia era cea care conducea. Viața din nou le-a aruncat o întorsătură, jucându-se cu el în ascunzătoare. Niciodată nu știi ce surpriză i-a pregătit de data aceasta. Fie că acolo, unde se îndreaptă în acel moment, va fi lovit cu un sac de praf din colț, fie că soarta i-a pregătit ceva mult mai dureros decât o lovitură fulgerătoare la tâmplă. Pavel a început să se distreze. L-a ajuns un banal criză a vârstei mijlocii, când endorhinele, testosteronul, urina, demonul, coasta și alte prostii lovesc pe bărbat în cap și atunci se pare că poate face orice. Faceți loc, secta deranjează, nu-i țineți de mâini, opriți pământul, vreau să cobor. În parte, aceasta a fost și vina Aliei. Prea de se lăsa singur, plecând la mătușa ei. Iar un bărbat, când rămâne singur, devine cumva nimeni. În jur sunt multe femei singure și plictisite, care imediat vor lua un bărbat de mână și îl vor duce, ca pe un vițel, pe poarta. Nu apuci să te uiți înapoi sau să fluiere. Așa a fost și cu Pavel. L-au dus ca pe un taur la tăiere. Aliei îi era foarte rău atunci. Se pare că vârsta își spunea cuvântul și era greu să înțeleagă și să accepte trădarea din partea bărbatului cu care împărțise ieri masa și patul, bucuriile și necazurile, victoriile și înfrângerile. Rivala era mai tânără, de aproximativ aceeași vârstă cu Pavel. Ce să facă Alia în fața ei? Nu avea copii comuni cu Pavel și când copiii rețin un bărbat de la părăsirea familiei, după o lună a depus cererea de divorț, iar după o altă lună au fost divorțați. Au trecut încă 6 luni. Pavel lucra acum ca măcelar pe piață, în secția de carne, ajutând la tăierea carcaselor și la transportul sacilor cu carne. Se zvonea că femeia cu care s-a împăcat avea 2 fii leneși, care nu lucrau nicăieri, și Pavel îi întreținea pe toți. Acești fii erau neastâmpărați și, la nevoie, îl băteau pe Pavel. Aila a văzut odată pe Pavel la piață. Arăta foarte rău. Neîngrijit, slăbit și nebarbierit, vorbea cu Aila cu gura plină, când ea l-a întrebat despre starea lui de sănătate. Se pare că, în beția lui, copiii iubitei femei i-au scos lui Pavel câțiva dinți. Aceasta a fost plata lui pentru sentimentele înalte, care, dintr-o dată, i-au căzut pe cap și acum îi aminteau că pentru tot în această viață trebuie să plătești pe deplin. Acum Alia se obișnuia să trăiască singură. Lina locuia deja de 2 ani cu ei, iar Alia reușise, cu 3 luni înainte de împlinirea celor 18 ani ale ei, să obțină tutela asupra ei și, prin instanță, să-l priveze pe Eugen de drepturile părintești în ceea ce o privește pe fiica cea mare. Acum, când ambele fete aveau statut de orfane complete, aveau multe privilegii în fața statului, inclusiv posibilitatea de a învăța pe cheltuiala statului și de a avea un acoperiș deasupra capului. La 14 ani, Ecaterina a avut prima ei îndrăgosteală de băiatul Dima Aila o consola pe Alia, spunând că, ei bine, o vom da de soție lui Dima și să o iubească și să o întrețină, fără să știe că, în viitor, totul va fi așa cum a prezis pentru nepoata ei cea mică. Așa a trecut neobservat încă 5 ani și a venit anul 2014. Lina a terminat universitatea din Soci și lucra în domeniul hotelier de pe Muntele Roșu. Alia nu se mai sătura de bucurie că fetița a obținut o educație superioară, spre deosebire de mama ei, care nu a avut parte de așa ceva. Ecaterina a terminat clasa a 9-a și studia la un colegiu local. Și nu strălucea în ceea ce privește studiile. Atunci aștepta să-și vadă Dimasic întors din armată. Ulterior, a reușit să-l aștepte pe Dima din armată, iar când a împlinit 18 ani, au început să locuiască împreună, mai ales că relația lor fusese deja testată de timp. Alia nu s-a opus. Acum că nepoata a împlinit 18 ani, își asumă toată responsabilitatea. Ecaterina a rămas însărcinată aproape imediat după ce s-a mutat la Dmitri, iar ei au organizat o nuntă cu aproximativ 15 invitați din partea lor. Aila a fost la acea seară ca nașă și a distrat noua familie a mirelui. Așa s-a născut o tânără familie, iar Alia a avut noi griji. Uneori, mama, în discuțiile cu Aila, își amintea de tatăl ei risipitor, întrebându-se dacă, interesant, mai este în viață sau nu. De la Alic nu se mai auzise nimic de mai bine de 20 de ani, iar de la ultima întâlnire au trecut deja 26. Dar, într-o zi, aproximativ la sfârșitul lunii mai 2004, a văzut pe rețelele sociale un mesaj de la verișorul ei, tatăl, spunând că, uite, în sfârșit te-am găsit. Tatăl înnebunește.
Te caută peste tot și nu te găsește. Ayla i-a răspuns la mesaj. Au schimbat numerele de telefon și în curând a sunat-o tatăl. Plângea la telefon, spunea că vrea foarte mult să vină să o vadă și altele. Ayla avea deja 42 de ani. De la ultima întâlnire cu tatăl ei trecuseră 26 de ani. La 16 ani, s-a împotrivit întâlnirii cu el după o despărțire de 7 ani, dar Alia, care avea deja 42 de ani, a convins-o pe fiică că el este tatăl ei și are dreptul la comunicare. Iar acum el o căuta din nou. Atunci au vorbit la telefon, iar Ayla i-a povestit mamei despre conversație. Alia nu s-a opus în mod special comunicării lor, doar a glumit că, probabil, el are nevoie de ceva de la tine și va veni să-ți petreacă bătrânețea sau poate va cere pensie alimentară. De asemenea, a vorbit cu Alic la telefon, când acesta a sunat din nou și a cerut-o la telefon. Alic a spus că va veni curând la ei, iar Alia a început să perceapă vizita lui cu iritare. A promis că va fi acolo în termen de o lună. Ecaterina urma să se nască în curând. Alia avea atunci oaspeți, Lina, și se pregătea să-și conducă nepoata și să plece imediat la mătușa ei din Altai. Spunea că nu vrea să se întâlnească cu el, și asta e tot. Dar apoi Alic a spus că va veni în 3 zile. Aceste 3 zile până la întâlnirea cu Alic au trecut pentru toți foarte greu. Ayla nu mai dorea această întâlnire, îi era milă de mamă, dar nu mai putea face nimic, mecanismul fusese pus în mișcare. A venit ziua sosirii lui Alic, Ayla și Lina au mers să-l întâmpine la aeroportul din Saratov. Dima Sic, soțul Ecaterinei, le-a dus acolo cu antilopa Gnu, pe care o cumpărase recent. Nu avea deloc experiență de condus pe distanțe lungi. Șoferul era nervos pe drum, tot timpul tăia pe cineva, dar, ca un șofer experimentat, nu uita să-i numească pe ceilalți participanți la trafic ceainice și să-i înjure cu un limbaj colorat. În sfârșit, au ajuns la destinație și au intrat în clădirea aeroportului pentru a-l întâmpina pe oaspete. Timpul nu l-a iertat pe Alic, era cărunt ca un vultur și chiar a devenit mai scund. Ei s-au îmbrățișat cu fiica. Alic, ca de obicei, a lăcrimat o lacrimă masculină, sărăcăcioasă. Ailei s-a părut că parcă nu au fost acești 26 de ani de despărțire. Totul în întâlnirea lor a fost atât de obișnuit și simplu. Acum, cu Alic în frunte, s-au scufundat din nou în laianul lui Dima și au plecat acasă. Iar Alia, în acel moment, se afla la strănepotul Andrei. Nepoata Ecaterina a născut un băiat pe 1 iunie, în ziua protecției copiilor. Alia atunci zbura, ca pe arit. În fiecare zi mergea la strănepot să-l îmbăieze și să-l îngrijească. Băiatul s-a născut foarte frumos, cu părul deschis și ochi albaștri. Alia parcă a recăpătat sensul vieții. Așa era ea construită, încât avea mereu nevoie să aibă grijă de cineva. Să trăiască doar pentru sine nu a știut niciodată. Pe 5 iunie 2014 a împlinit 67 de ani, iar nașterea lui Andrei Alia a perceput-o ca pe un dar de sus, atât de mult nu fusese răsfățată cu daruri de acolo. Ayla l-a adus pe tată în căminul studențesc, unde s-a așezat confortabil în camera ei. El s-a întâlnit pentru prima dată cu nepoții mai mari, deși deja avea nepoți de la alți copii. Alic tocmai ieșea să fumeze pe balcon, când în hol s-a întâlnit cu Alia, care se întorcea de la Ecaterina. Alia atunci s-a simțit stânjenită, s-au salutat cu decență ca niște vecini buni și au trecut pe lângă. Ayla îi explicase deja tatălui că mama nu dorește să comunice cu el, deoarece el reprezenta pentru Alia o amintire neplăcută din viața trecută. Scopul adevărat al vizitei sale, pe lângă întâlnirea mult așteptată cu fiica, era că Alic trebuia urgent să se prezinte la clinica de oftalmologie din Saratov, așa cum prezisese Alia, că nu vine doar pentru ea. Tatăl i-a dat Ailei bani, aproximativ 30.000 de ruble, și i-a spus să-i cheltuie după bunul plac, dar a menționat și despre o operație la ochi. Ayla, desigur, știa că dacă urmează o operație, tatălui nu i-o vor face așa, deoarece venise dintr-o altă regiune, ceea ce însemna că operația va fi cu plată. Din acești bani, ea a alocat o sumă pentru Lina și pentru Ecaterina, ca daruri din partea oaspetelui sosit. Pentru copiii ei și pentru sine, Ayla nu a cumpărat nimic, ci a decis să păstreze acești bani. Așa a trecut o săptămână, iar Alia în continuare nu dorea să comunice cu fostul soț. Deși, într-una dintre zilele frumoase, când au ieșit cu mașina în Saratov pentru a se plimba, au mers cu ei și Alia cu Lina. Alic a venit pentru o lună, probabil nu doar pentru a se trata, ci și pentru a se odihni de familie. I-a spus Aliei o frază, că, de fapt, a trăit 30 de ani pentru aci copii,
Acum va trăi pentru sine. Dar ce putea să-i ofere acum? Numai să ia. Ayla încerca să alunge toate aceste gânduri juste de la sine. Deși era clar că nu era deloc proastă ca să nu înțeleagă evidentul, dar a accepta și a înțelege sunt lucruri diferite. Alia a suferit în tăcere tot acest timp, observând cum Ayla interacționează cu tatăl, cum el o îmbrățișează din când în când. A sosit ziua tineretului, pe 28 iunie, când Ayla și soțul ei au decis să-l ducă pe oaspete natură, la râu, să frige carne, în general, să se relaxeze în familie. Alia nu a refuzat și a decis să meargă cu ei. Alia a continuat să-l ignore pe Alic, schimbând ocazional câteva replici tăioase în răspuns la întrebările lui. Când carnea a fost gata, toți s-au așezat la masa improvizată. Treptat, gheața a început să se topească în relațiile dintre Alic și Alia, ei stăteau și-și aminteau de vremurile trecute, de cunoscuți comunii, dintre care unii nu mai erau de mult în viață. Alia îi spunea mereu lui Alic: "Uite, ce fiică frumoasă avem și ce nepoți mi-a născut." Și mai spunea că acum are un strănepot și va trăi mult și fericit. Începea să se întunece, iar ei au decis să plece acasă, cât e lumină. Marc și prietenul său au plecat cu taxiul în piața orașului lor, unde se sărbătorea ziua tineretului. Alia credea că se vor întoarce din nou în Dvoriesa și a spus să-i ia pe ei și pe Alic mai târziu. Atât de absorbiți erau amândoi de amintiri, încât nici nu au observat că oamenii s-au mai rărit și acum toți puteau să se așeze odată. Mai era multă carne și băutură și, prin urmare, masa s-a mutat treptat în camera Aliei, unde accesul oaspeților a fost închis în toate cele 10 zile de ședere. Alia a scos multe fotografii vechi, iar discuția dintre foștii soți a ajuns la Serafima. Ea plângea și povestea ce putea, păstrând amintirea fiicei și omisiuni multe. Ayla a stat puțin cu ei la masă, apoi s-a dus în camera ei, doar din când în când aruncând o privire la părinți, pentru a se asigura că discută în pace. Iar bătrânii tot își aminteau și își aminteau de trecut, stând la fotografii. Apoi Alia i-a spus din nou Ailei, care a mai venit odată, să-l ia pe tată, că s-a obosit și se va duce să se culce. Fiica a strâns masa și l-a dus pe tată în camera fiilor, unde el s-a așezat liniștit să doarmă lângă masa de computer, la care stătea nepotul cel mare și se juca un joc de război pe computer. La Alia mergea televizorul. Se transmitea campionatul mondial de fotbal. Alia adormea întotdeauna pe sunetul televizorului care mergea, apoi, pe la miezul nopții, se trezea și l-oprea, pentru a putea dormi din nou. Așa a fost și de data aceasta. Ayla a mai aruncat odată o privire la mamă, pentru a întinde fiului mai mic patul în camera ei. Ea a ridicat capul, i-a spus fiicei să nu oprească televizorul pentru moment. Ayla s-a dus la ea, unde s-a așezat lângă soțul ei adormit, deschizând laptopul. A decis să aștepte întoarcerea lui Marc de la sărbătoare și nu a dormit. Era cam pe la miezul nopții, când în cameră s-a auzit o bătaie puternică în ușă. Ayla a sărit și, speriată, a mers să deschidă. Pe prag stătea fiul ei cel mare, Timur, și, acoperindu-și fața cu mâinile, plângea cu putere, repetând doar cuvântul bunic. Ayla, așa cum era desculță, a alergat în camera bunicii. Aceasta zăcea cu ochii închiși și nu dădea niciun semn de viață. În mintea Ailei a trecut imaginea că tatăl a făcut ceva mamei, așa cum a făcut cândva în copilărie, și a alergat imediat în camera unde el dormea. Intra în cameră și a început să strige la tată. "Ce ai făcut? Ce ai făcut mamei?" Tatăl, somnoros și speriat, s-a ridicat de pe loc și întreba ce s-a întâmplat. Iar Ayla deja se îndrepta cu toate puterile înapoi. Ea o zgâlâția pe mamă și repeta să se trezească. Apoi a sunat imediat la ambulanță și a încercat să-i facă mamei respirație artificială, fără a aștepta sosirea lor. Ambulanța a sosit repede și, văzându-o pe fiica îndurerată, au început să-i facă Aliei proceduri de resuscitare, efectuând masaj cardiac indirect, în timp ce Ayla încerca să-i însăfle viață mamei. Dar totul a fost în zadar, deoarece Alia a murit instantaneu din cauza unui cheag de sânge desprins. Apoi, din spusele lui Timur, Ayla a aflat că el intrase în camera bunicii pentru a lua o băutură pentru bunic și o găsise stând la masă, întinsă, acoperindu-se cu mâna, în revista de pe măsuța de lângă pat. Acesta a pus-o pe pernă și a alergat la mamă după ajutor. Inima Aliei, epuizată și obosită, nu a rezistat agitației din ultimele zile și a murit repede și ușor. Exact de o astfel de moarte a visat întotdeauna și spunea că doar să moară repede și să nu îi împovăreze pe ceilalți cu boala și cu o lungă zăcere. Alia,
ca și toți membrii familiei ei din partea tatălui, a murit la 67 de ani, fără a ajunge la 70. Ailei îi venea să urle. Nu putea să se uite la tată și se învinovățea pentru moartea mamei, pentru că a lăsat să vină. Ayla și prietena ei au organizat totul așa cum era necesar. Au îngropat-o cu demnitate, au ținut pomenile, au gătit împreună, au fiert, au copt, au prăjit. De la tată, Ayla atunci nu a luat niciun ban, pentru că nu dorea ca el să participe la toate acestea și să poată spune apoi că prezența lui a ajutat la organizare. Deși Ayla era mai mult decât sigură că el va spune cu siguranță asta. Așa era el ca om și îi plăcea să facă impresie asupra tuturor din jur. Dar asta ar fi fost deja pe conștiința lui. Pomenile au trecut ca printr-un vis. Parcă Ayla dormea foarte mult și nu putea să se trezească, să se dezmeticească dintr-un coșmar teribil, care îi îngheța toate mișcările și nu-i dădea voie să se ridice, să strige, că are puteri. Ayla l-a dus pe tată după înmormântarea mamei la un control la Centrul Medical de Oftalmologie din Saratov, dar operația la ochi nu i-au mai făcut, deoarece modificările erau legate de vârstă și de sănătate pe fondul diabetului zaharat dobândit. Ayla i-a dat banii. Cu aceștia a cumpărat ceva pentru familie și acasă, uitând că voia să-i lase fiicei pentru cadouri. Dar Ailei nu-i trebuiau acești bani. Ar fi dat atunci toate comorile lumii, doar ca mama să fie lângă ea, vie și sănătoasă. Alic a plecat și aproape în fiecare zi o suna pe fiică și îi amintea de sine. Ayla răspundea la apeluri, se interesa de sănătatea lui, dar ea însă și nu suna, nu dorea. Alic a supraviețuit Aliei mai puțin de 1 an și jumătate. A murit de cancer pulmonar în mijlocul lunii noiembrie 2015, sunând-o pe Ayla pentru ultima dată cu 3 zile înainte de moarte. Ayla, aflând despre asta, plângea, jelind tatăl. Dar, mai presus de toate, că nimeni în întreaga lume nu o va mai numi fiica lui și nu o va întreba cum îi merge. Viața Aliei este un exemplu strălucit al modului în care o persoană, în ciuda oricăror întorsături ale sorții, continuă să iubească viața și oamenii. Nu s-a rupt și nu s-a amărât, ci a lăsat în urmă doar amintiri frumoase la cei dragi și apropiați, precum și la cei care au cunoscut-o măcar o dată. Ea nu a aspirat niciodată la faimă sau bogăție, ci a muncit pur și simplu, dăruindu-se în întregime, mai întâi copiilor săi, iar apoi nepoților. A avut o inimă imensă și iubitoare, care, într-o zi, nu a mai rezistat și s-a rupt, atât de mare și iubitoare era. Cât de important este în această lume să trăiești o viață astfel încât toți să-și amintească de tine doar cu bine, amintindu-și de faptele și acțiunile tale cu un cuvânt bun. Mulțumesc că ați fost alături de mine. La revedere!